Pe bebe. Bine de tot, mă, ce pot să mai zic? Ce pot să mai zic? Salutare, băie, și bine v-am găsit la un nou live în care o să dăm note mapelor voastre și totodată o să fie și un live destul de interesant, pentru că o să vedeți imediat de ce cauză vă spun chestia asta. Am întârziat puțin pentru că am făcut cumva o scenă, o poză specială în care o să o pun să se verifice mapa, să nu cumva să mai apare vreo cioacă ceva sau vreo înjurătură sau whatever pe mapă și totodată să fie și puțin mai tensionat. Pentru că efectiv eu stau aici pe buton, m-am apăsat pe ea, s-a pus mapa, am apăsat pe ea, s-a luat mapa, cum s-ar spune. Și de fiecare dată când aleg o mapă care o să fie foarte wow, o să vă arăt și o să fie ascunsă, ca să nu mai fie din prima dată gen arătată. Să fie mult mai ok și să fie mult mai sigur stream-ul și live stream-ul. Moare bateria până începe, bro, am început live-ul. Bă, ce aveți, mă, bă, ce aveți? Știi care e problema? Dau drumul la live, stau un minut și vorbesc și încă sunt în lumea lor. De ce încă sunt în lumea lor cu chestia asta, cu că n-a dat drumul la live, că nu știu ce, că nu știu cum. Salutare, băieți, și bine v-am găsit. Sper să se trimită și notificări. Văd că deocamdată n-avem notificări. Avem 1000 de like-uri, dar fără notificări. Să luăm mai jos DBD, nu m-am mișcat niciodată. Doar ce a antrenat testul de la mate iau între 5 și 8. Bă, e bine dacă gândești pozitiv, e bine, bro. Respect, ce pot să zic. Ia să vedem, s-a trimis notificare, ați primit notificare? S-a trimis notificare, ia să vedem. S-a primit notificare, ok. Cred că intră băieții după notificare acum. Da, uite că văd că acum minut. Acum un minut îmi apare și mine, stai să pun și pe comunitate. Mai stăm așa puțin, citim chat-ul până una alta. Nu uitați să apăsați și butonașul de like și o să-i dăm drumul foarte curând. Foarte, foarte curând și o să vă arăt imediat. Rim notificare mie. Bă, nu știu, am văzut că astăzi are probleme YouTube-ul. Am văzut de la bun început, de la episodul de astăzi. Dar, bă, ce e drept că, nu știu, sunt zile și zile, frate. Sunt zile și zile, nu înțeleg cauzele. Chiar nu pot să înțeleg cauzele, dar nu mai contează, jamboxează. Mă, dacă am 3-4 mape bune, e bine. Da, dar trebuie decât una. Decât una se va califica până în finală, bro. Decât una, o singură mapă. Ok, stai să închid eu tabul acesta. Și vreau eu totodată să pun pe comunitate live stream-ul. Ia să vedem. Deci trebuie să intru aici. Comunitate. Așa, și punem aici. Suntem live chiar acum cu cele mai tari mape construite con struite de voi. Ok, linkul l-am pus aici. Gata, am pus live-ul. Bă, nu știu, stai așa ca să deschid chat-ul. Deschid chat-ul pentru că vorbesc singur și mă simt așa ca și cum aș fi singur. Aș fi singur și n-ar fi nimeni pe fundal. Mută chat-ul, gata, e perfect acum. Bună dimineața, bă, neața și ție, bro. Bă, frate, pune Brawl Stars song, please. Bă, adevărat că n-am mai pus de ceva timp Brawl Stars song, sincer. Ia, stai puțin. Stați puțin. Bam, așa. Unu sau doi? Hai să-l punem pe unu. Mamă, deci unu a ajuns la 5,3 milioane, iar doi, 1,4 milioane. Bine, unu a avut mult mai mult succes, că a fost mult mai ok. Al doilea a fost slab rău. Ce pe față? Bă, aici dacă voi observați chestia asta, nu știu, mi-a crescut. Nu-i nimic de rău, e decât că mi-a crescut niște coși. Nu, cum se vede dacă mă apropii. Mi-a crescut niște coșuri, bro, nu știu de ce cauză. Nu-i nimic grav. A apărut ceva la news? A apărut aia cu localization, translation, survive. Dar nu știu ce vrea să însemne. De când mă n-am mai pus Brosta Song, ești nebun? Castravete, bă, te salut, bro. De când n-am mai pus Brosta Song să tot fie? Nu uitați de butonul like, la 2000 de like-uri îi dăm drumul. Mai stăm de vorbă până în alta. La loc, deci fiți atenți aici. O să alegem cele mai bune mape, cele mai puternice mape, cele mai șmechere mape, cele mai wow mape. Iar cea mai bună care o să fie votată, deci cea mai bună care o să fie votată, o să câștige oferta de pe shop. Oferta aceea de pe shop cu 2 megaboxuri, 80 de gemuri și 800 de coins-uri. Iar la 12.000 de like-uri, pentru că să nu mă bătesc la cap, că probabil 10 minute dacă se vor strânge. Am primit și notificare, mă dărim doar că acum un minut. E clar, Marianne, nici
Nici notificări nu mai sunt ce era odată. Deci, și la 12.000 de like-uri o să extragem Brawl Pass-ul. Am pus așa că, pentru că puteam să pun 10.000 de like-uri, dar nu știu dacă se vor strânge rapid. Rapid sau gen greu. Apar n-am oricum Brawl Pass-ul să-l dăm. Vreau să nu mă bătesc la cap până terminăm cu mapele și tot ce trebuie, cu extragile de Brawl Pass. Deci am pus așa ca să nu mă bătesc la cap. Ok, perfect, îl punem pe ăsta. Avem șanse la Dennis Bo Carnea. Ce părere ai cu sensul ăsta de Brawl și de ce nu faci o culoare cu el? Bro, nu știu, fiecare își ale, adică, cum s-ar spune, eu dacă vreau acum să mă las de Brawl Star, nimeni nu poate să-mi zică nimic. Este alegerea mea, eu mă las de Brawl Star. Nu pot să spun nimănui ce se lasă, să apuce sau așa mai departe, știi ce vreau să zic? Deci fiecare alege ce dorește el. E imposibil să ajungi în centru, promit? Cum adică e imposibil să ia? Când este song 3? Hai că mai este song 3. Dar cât de bun a fost aia a doua, nu mai singur cu să am o persoană care, sau să mă apuc eu de cântat, să mă fac trapper rapper de succes și să bag în jurături de la așa. Ți-am dus femeia la... la scos bani. Eu m-am făcut... n-are sens, bro, n-are sens. Să combinăm trap-ul cu Brawl Stars și femeile cu Brawl Stars. Sunt 2000 de like-uri? Ok, hai să schimbăm scena. Ok, stai așa, să schimbăm aici. Normal că nu apare web-ul. Green screen-ul, opa. Stai așa, că vreau eu să iau web-ul, să-l iau eu pe acesta. Cred că-l las pe acesta. E ok, perfect. Așa. Să pun un green screen-ul, că... e cam jale, mamă, dar e jale rău de tot. Ce n-ai bare, bă, green screen-ul astăzi? Nu ne vrea, mă. Nu ne vrea să ne ajute. Trebuie să pun ea. Ce, de 10 ori la asta să loc mi-ai pierdut contul? Complet canalul, după cum știi, dacă poți da linkul din când în când să știi lumea că nu renunț. Nu-ți pot dona cu cardul și doar atât, mai am pe PayPal, o să-ți dau eventual RIP 36 și tot. Bro, stați, știu că l-am zis băieților ieri pe Trovo, dar linkul de la ce? Că n-ai lăsat niciun link, stați. Ți-ai făcut un alt canal, ceva? Că ți-l dau, nu-i problemă, să-i liniștit. Trebuie să pun eu asta așa. Să nu se mai vadă green screen-ul. Perfect. Da, eu sper să recuperez, bro, pentru că e imposibil așa ceva. Adică să nu poți recupera și eu am avut probleme și sper să mai fie vreo problemă de genul. Când mi-a picat live-ul acela, am luat strike pe nedrept. Pe nedrept. Mi-a picat live-ul dintr-o dată așa și n-am făcut absolut nimic decât am stat. Dar nu mi-ai lăsat link-ul. De la nou canal este puțin. Deci nu cred eu că o să fie ceva ce nu poți să recuperezi. Atâta timp când n-ai făcut nimic greu, adică nimic greu, nimic imposibil la mijloc și nu a fost nimic greșit. Nu găsesc nimic. Mi-a dat Nini, stai așa Nini, imediat o să iau. Numai puțin. Ok. Gata, hai să vedem. O să mi-l găsească aici. Uite, îl dau aici link-ul de la... Da, uite că l-am găsit. Dar nu pot să dau copy-paste. De ce naiba nu mă lasă să dau copy-paste? Ce porcărie, bro. Stai că le iau eu de pe chat. Imediat îi dăm drumul, numai puțin. Mă le iau de pe chat că văd că nu mă lasă cu copy-paste de aici. Gata, perfect, acum merge. E ok. Vă las aici linkul de la canalul lui dacă doriți să vă abonați, să-l susținem și pe el. Dar eu zic că n-ar avea de ce să nu recuperez, bro. E imposibil. Am fost ca lumea ieri pe Trovo, da, ieri, aseară de fapt. Mișto fără notificare, salomădă. Știu că și am luat strike pe un video ce era privat. Păi nu contează. Nu contează dacă e pe privat. Mi se pare că poți să ții strike și pe el pe privat, parcă. Și pe privat și pe nelistat. Atâta timp cât are cineva acordul ca să intre pe el. Sau are deja drepturi de autor asupra videoclipului și ele pe privat și el a primit deja notificare pe drepturi de autor. El ți-l poate pica, mi se pare. Bă, trebuie să fac vaccin. Ok. Fiecare cu ce-l doare. V-am lăsat acolo link-ul. Fiecare cu ce-l doare. Când dai Brawl Pass-ul la 12.000 de like-uri. Când face 12.000 ca o să dăm Brawl Pass-ul. Bun. Gata, perfect, am intrat.
E în regulă? Deci ce am făcut eu este următoarea chestie. Bam, bam. Deci când intri la solo showdown, că mapele o să fie de solo showdown de artwork-uri, intru așa, bam. Asta este gen cum se verifică mapa ca să nu mai apară cumva vreo problemă, să fie vreo cioacă la mijloc sau mai știu eu ce, vreo înjurătură sau... Deci să nu mai fie vreo problemă, băieți, să nu mai fie vreo problemă. Bam, bam. Ia uite, ia uite. Uite cum o dau. Asta e tot. Ce te-a plăcut, stați, i s-a închis canalul și a făcut recurs pentru a-și-l recupera la loc. Și ulterior și-a refăcut altul. Asta este link-ul. Logica YouTube, 2500 de like-uri și 2300 de persoane. Păi am mai ieșit din băieți, s-au plictisit între timp. Gata, mă, perfect, îi dăm drumul. Ah, și voiam să vă arăt, deci, chestia asta în felul următor. Alegem mape, alegem, deci, dacă aveți 2-3 mape, vreau la fiecare, fiecare persoană pe care intru pe mapă. Deci la fiecare persoană pe care o aleg, dacă are 3 mape, să aleagă una dintre cele mai bune, dintre cele mai bune mape ale lui, ca să se ducă în finală. Adică eu îl las îl las ca să arate el cea mai bună mapă și să decidă care rămâne. Și eu îmi dau cu, gen, îmi dau cu presupusul dacă se face în finală sau nu. În finală, o ofertă din aceasta o să fie pentru câștigător. Deci, o ofertă o să fie pentru câștigător, iar Brawl Pass la 12.000 de like-uri o să facem extragerea. Bun, perfect. Hai să dăm drumul, join with code și luăm codul de pe chat. Mă dream, vreau Brawl Pass gratis. Bro, la 12.000 de like-uri dacă ești pe live, facem extragerea, trebuie să ai codul Mădălin pe shop. Gen, codul Mădălin pe shop, butonul de like, subscribe și follow pe Instagram la Mădălin.23. Asta este tot. Dacă îți dorești și ai noroc ca să câștigi. Și vezi că în ultima dată am făcut destul de multe extrageri, că mulți aveau pe privat, mulți. Deci, mape de artwork vreau. Mape de artwork. Nu spama Liviule, că dacă ai membru nu înseamnă că trebuie să spamezi, o să-ți iau și artwork-ul tău. Artwork original cu Spike. Stai așa, stai așa. Să punem cenzura dacă tot o avem. Deci ia să vedem, Arthur cu Spike, stai că am și scăpat. Trebuie să mă încălzesc puțin, că puh. Deci XE6VU, XE6VU, FHL. Ia să vedem. Deci eu pot, ok, eu văd deja mapa, dar voi nu o vedeți. Voi nu o vedeți pentru că se verifică conținutul. Și acum luăm Spike. Că Spike Woods. Așa are denumirea, Spike Woods. Bă, nu știu ce să zic. Am mai văzut mape de genul ăsta de Spike. Să duc în finală mapă de genul ăsta, nu știu ce să zic. Chiar nu știu ce să zic, băieți. Nu e prea bună, că e doar luck. E prea basic. E mult prea basic, băieți. Merită dusă în finală mapa aceasta cu Spike. E prea basic, nu știu. Sunt altele și mai bune. Ok, ok, hai să dăm totuși nota 9. Lua la meu din prima ta. Nota 9, bro. Da, știu că e simplu, eu sunt mulțumit cum mi-a ieșit. Da, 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 într-adevăr, ți-a ieșit foarte bine, dar este destul de simplă și basic. Astăzi vreau să calificăm gen mape extraordinar de bune în finală, pentru că până la urmă o să fie și cu premiu. Mersi mult și eu, bro, respect maxim. Bun, punem din nou să se verifice mapa. Și totodată cred că se vede... Ok, nu se vede nici din cod, e perfect chestia asta. E work. E best work. Am găsit una, zice Dagu, ia să vedem. XE7BGN X E7BGN. Ah, da, da, din nou e basic. Fiți atenți, sunteți pregătiți să iau? Iar a intrat în reclamă. Păreri? 20 de euro de la Luca, hai cu un subscribe la mine? Mamă, Luca, tu ai mai venit și ultima dată cu donații de-astea puternice. Vai de capul meu, deci mă sparge Luca cu donații. Și data trecută a donat o grămadă. Are 907 abonați. Puteți să-l ajutați și pe Luca cu un subscribe să facă 1000 de abonați, vă rog din suflet? Deci vă las linkul aici pe chat. După aceea stabilim dacă mapa asta merită calificată finală. Eu știu deja verdictul și eu îmi dau verdictul clar. Vă las aici linkul de la Luca. Vă rog din suflet dacă puteți să-l ajutați și pe el să facă 1000 de abonați. Nu e basic, bro, e complexă. Ce vezi tu complex la mapa asta?
în afară de ochi, sprâncene, nas și niște bușuri pe lângă. Vă lăsați link-ul de la Luca, mersi mult cu atât Luca pentru donație. Acesta este. Unul a copiat. Bro, nu poți să zici chestia asta că a copiat sau ceva de genul. Pentru că poți să te inspiri. Mi-am stat acolo link-ul pe cea dacă doriți să vă abonați și la live-uri, suflet. Durează puțin de tot. Murtar Song n-am mai pus pe live-uri de la Clash Royale. Păi da, când am nu m-am jucat Clash Royale normal că n-am mai pus. Bro, cer scuze. Da un 8. Un 8, bro. E prea simplă. E mult prea simplă. Cred că aș putea să găsesc mult mai multe mape geniale astăzi. Adică cum am găsit și ultima dată. Messi find up. Din nou punem asta să se verifice. Vă mai las link-ul până una alta de la Luca. O să mai las și la asta după aceea dacă e nevoie. Acesta este. Ale, zice, o să rămâi șocat. Stai că cred că am scăpat. Am scăpat de la spamul de pe chat. Scăpat. Artwork genial. Artwork original cu meteorit. Ia să vedem. XE7NA. E ok, e meteorit. Da, e, bă, e meteorit original. Gen cum ar fi meteoritul. Seamănă și că are și like acolo. Și aia e ca și cum ar lovi o mapă. Ar lovi. Ar lovi pământul. Ce vrea ăla să fie? Ăla vrea să însemne că este pământ. Gen ăsta e pământ și cum vine meteoritul și ăsta mare și ăsta micu și lovește. Bă, pe imaginație e tare, dar nu știu ce să zic, pe imaginație e genial. Cum e făcut meteoritul în sine și cum sunt bușurile făcute pe lângă meteorit, ca și cum ar fi foc. Gen focul acela când intră din emisferă sau cum naiba se numește, când vine din emisferă cu Fireball. Da, zici că e Fireball de pe Clash Royale, adevărat, adevărat. Nu uitați și de butonul de like, a făcut 3000 de like-uri, dar nu vă opriți acolo pentru că la 12.000 facem extragere de Brawl Pass. Deci dacă doriți să participați la Brawl Pass, apăsați butonul ăla de like. Bine, indiferent de situație o să-l dăm. Dar am pus găul ăsta de like-uri ca să nu mă bătesc la cap foarte mult. Adică să nu se strângă prea rapid și după aceea să faceți extragere, extragere, extragere. E mișto, dă-i nou? Da, dar nu o să-l ducem în finală. Nota 9. E ok imaginația. Dar în finală, în finală v-am zis, o să fie o ofertă din aceasta. Și în finală, practic, nu o să decid eu, care o să câștigi, o să decideți voi. Deci voi o să decideți, o să fac poze, o să fac screenshot. Iar o să arăt după aceea la finală din nou mapele și voi o să decideți printr-un pool, o să decideți care mapă este câștigătoarea. Pământul nu e făcut bine, dar nota 9, nota 9, e ok. Punem din nou asta aici așa. Ce trebuie să fac pentru Brawl Pass? Butonul de like, codul Madrin pe și o follow pe Instagram și să fii abonat la canal. Cunoaște de la Skippy de 10 ori cu un raid aici să fac și eu un cam minim. Bă, Skippy nu mai lăsa link-ul. Skippy-le nu mai lăsa link-ul, bro. Semnați link-ul ca să știu unde să fac promovare. O să rămân șocat în mapă cu Leon Artwork cu original. X, ia să vedem. 7. Ok, nu se vede nimic. Sunteți pregătiți pentru cea mai tare mapă cu Leon din toate timpurile? Sunteți pregătiți? 3, 2, 1. Da? Da? Bine, dacă voi ați zis că sunteți pregătiți, zici că e cap de minge. Bă, zici că e cap de minge, zici că e... Doamne, feră, doamne. E invizibil, bă. Ai, e tare. Bă, ce Caterinca, dude. Cea mai forță mapă. E invizibil Leon că și-a dat superul. Și a rămas decât capul, a? I-a rămas decât capul. Genială, bro, ești nebun. Numărul 1. Dar mai mult de 9. Ce 9, bro? Mai mult de... Cum să dai 9? E prea basic. Mai mult de... 8. Nu pot să ofer. Ah, nu pot să ofer mai mult de 8 pe această mapă.
Nici măcar n-are gură, n-are nas, n-are ochi. Să fim serioși, dacă aș trece în finală, să trec mapa asta în finală, ar însemna că celelalte mape de până acum ar fi trebuit să fie ceva, nu știu, împărătești. Să fie, nu știu, ceva broadere 7. Ia să vedem ce mape mai avem pe aici, ce mape mai avem pe aici, ce mai luăm. Luăm de la Eric Red, XE8. RRGJ. Ok. E ceva ce ați mai văzut, doar că puțin mai modificată. Puțin mai modificată, băieți. Ia să opresc lumina. Ce ziceți de această mapă? Interesant, interesant că a făcut practic mâinile împreună cu degetele, cu cărțile pe mâini. Ochiul a făcut dintr-un de la de teleport. Deci ochiul de aici și ochiul de aici, cum ar veni din frunte, a făcut cu ăla de teleport. Se face super ușor. Ochiul e cam ciudat. Merită calificat în finală? Până acum nu avem nicio mapă calificată în finală. Merită tara aceasta calificată în finală? Nu e de finală? 9.49 să nu treacă în finală. Doamne. Dacă am Brawl Pass mai pot câștiga? Da, nu contează că ai Brawl Pass sau nu. Atâta timp cât particip și vei câștiga, nu contează. Dacă ai toate chestiile astea, gen codul Mădălin pe shop, butonul de like, subscribe, follow pe Instagram, toate astea, da, poți să câștigi, nu contează. Ce ziceți, băie, să facem noi aici? Să calificăm apa. Ideea mea originală, să mă uit mie în livile. Să nu o calificăm. Dacă îi dăm 10, automat trebuie să fie calificată în finală. Dacă îi dăm 9, nu o să fie calificată. Deci rămâne între 9 și 10. Stabiliți-vă puțin. Sincer, din ce am văzut prima dată, nici degetele nu sunt făcute cum trebuie. Nici ochiul în sine, nici singurul lucru ăla cum e făcut din fruntea ei, a lui Tara. Vă foarte mult astea pe cea, nu știu dacă la voi se vede. Stați așa puțin. Mai puțin. Sunt foarte multe din acestea. Foarte multe. Ah, da, mai bine îl pun eu aici ca să se vadă. Sunt foarte multe comentarii ascunse. Și bineînțeles, uite, dacă dați aici, vedeți că scrie codul Mădălin pe shop, iar la 12.000 de like cu dăm un Brawl Pass cu lui. Deci dacă apăsați și vedeți comentariul ăsta de aici de sus. Deci, până la urmă, nota finală este 9. Cu părere de rău, este 9, băieți. Pentru că a fost mult mai multe mape geniale și să o calificăm în finală depinde de ce o să nimerim. Bă, depinde ce o să nimerim, ce mape o să nimerim, sincer. Fiți atenți, o să fac. Deci, poate te-ai despărțit de cineva. Pentru tine, YouTube Music Premium are modul offline ca să te deconectezi. Cum te știi asta, mă, că m-am despărțit de cineva? Iluminate-i să mă bată tot. Mamă, YouTube, hai de viața. Bun, hai să... Opa, stai așa că am închis ăsta. Opa, opa, numai puțin. Bun, vreau să fac... cum era, mă, screenshot așa? Nu, stai așa. Să fac screenshot. Fac screenshot. Dau un 9 deocamdată. Dau un 9. Dar... există posibilitatea, dacă nu găsim mape foarte bune, să o calificăm în finală. Rămâne între 9.50. Rămâne între 9.50. Deci, infinit, dacă ești pe live și auzi chestia asta, rămâne între. Hai că pierdem prea mult timp și vreau să vedem mai multe mape. Vreau să... și după aceea, bă, nu știu, să-l caut pe Skippy, oare îl găsesc după denumirea asta, că văd că n-am mai donat. Este pe live, pe chat live sau top chat? Bă, este pe top chat, dar top chat aici unele mesaje cum ar fi cele care pot fi spam, pot să nu fie vizibile. Ia mă să dau pe chat live. Cred că dacă dau pe chat live, toate mesajele sunt vizibile. Ia, că sunt pe chat live. Să nu ratez vreo mesaj. Așa, bun. Punem asta, mersi mult și pentru 4.000 de like-uri aproape. Nu uitați de butonul la 12.000 de like-uri să extragem Brawl Pass-ul, la care puteți toți să participați la oferta de pe shop, pot decât cei care au mapele să voce în finală. Deci doar cei care au mapele de artwork.
O să fie practic premii și pentru vizionări și pentru cei care se uită și pentru cei care participă la, la artwork-uri. Numai live-uri cu premii. Artwork-ul Poco XE7X XE76VP 76VP 3. E o mapă de haste. Ce vrea să însemne chestia asta? Ce se vrea să însemne chestia asta, bro troll? Nu am Instagram? Pare rău, atunci nu pot să particip. Că am ieșit direct, adică cum pot să mai stau? Mă poate să o lăsă de un artwork. El a spus că este ceva cu Poco, parcă să nu știa zis. Așa. Nu meriți în finală? Ia mă să vedem la Libby, mă, ideea mea originală. Mamă, Libby, dacă nu e ideea ta originală, nu știu ce să fac. 652 KGB. Ok. Ghiciți ce? Este un demon sau un liliac? Un demon sau un liliac? Nu pot să îmi imaginez chiar atât de bine ce poate să fie. Nu se vede, știu că nu se vede. Acum se va vedea. Interesant. Interesant, e liliac, e demon. Dacă stai așa de la distanță să te uiți, dacă stai la distanță să te uiți, arată interesant mapa. Arată interesant mapa și nu am mai văzut până acum ceva de genul ăsta. Merită calificat acest liliac în finală? Nu are rost să alegi așa repede și să dai nota 10. Păi asta zic, că sper să fie mult mai multe mape geniale. De asta vreau să fim exigenți, pentru că vom da, gen vom da premiu și vreau să fim exigenți. Nu vom da decât note. E Ben 10. Ben 10 după lună v-ați lui transformat. Trebuie să găsiți totodată la Skinny. Dacă poți să-l găsiți sub denumirea aceasta. Skeppy, nu Skinny, Skeppy. Că tot nu a dat link-ul și poate probabil nu mai are gen passive sau whatever. Uite mă că l-am găsit pe Skeppy. Și aici 2 de abonați o fi acesta? Acum 7 luni, bă, cred că nu e acesta, mă. Acum 7 luni, bă, Skeppy, ăsta ești? Acum 7 luni ai făcut gen... ultimul live. Nu știu, bro, mi să nu fac promovare la alt canal. Are capul ciudat. Deci, până la urmă, merită calificată mapa aceasta? Sau nu merită calificată mapa aceasta? Ia spuneți-mi. Da, nu, da, nu, da. Hai mă să o calificăm prima mapă de astă seară. Hai să o calificăm. Facem screenshot. E o idee și o mapă pe care n-am mai văzut-o până acum. Deci o mapă ce nu am mai văzut-o. Ok, ești calificat. E calificat, e prima mapă calificată de astă seară. Deci prima mapă calificată de astă seară. Ea o să fie calificat. Dacă sunt alte mape mult mai bune, voi decideți care mapă este cea mai bună practic și care o să câștige la final. Chiar dacă asta e calificată, poate sunt alte mai bune și o să alegeți pe cea mai bună practic. Eu doar mă străduiesc ca să le duc până în finală. Dacă o să fie foarte multe, o să fie greu ca să alegem. Deci nu vreau foarte, foarte multe până în finală. Bun. Deci o avem calificată pe asta lui Liviu. O să ieșim de aici. Pentru că oricum a făcut screenshot. Deci prima este a lui Liviu. Stai să pun și eu să fac un... așa. Un document text și să pun aici. 1 Liviu Bam Mapă Liliac. Să știu. Așa, prima mapă. Perfect. Și e posibil și mapa aceea de mai devreme dacă nu avem prea mulți competitori. Mapa de-am făcut screenshot. Ia să mai vedem ce mai avem pe chat. Bă, foarte mult Arcor Leon. Arthur cu King Rico sau Mortis. Ia să vedem. XE8E. XE8E. Deci XE8E. Q7. Gata, bun, perfect. Asta vreau! Mamă, sunteți pregătiți, băieți? Sunteți pregătiți? Să vedeți? Pregătiți? Boom! Bă, dar ăsta numai Mortis, nu e, mă? Ești nebun la cap? Și văd că a schimbat și în King Rico. Bă, numai Mortis, nu e, dar e super tare. Vezi că arată bine. Arată bine, nu e prea frumos?
Și fiți atenți cu bă, cum luminează, ești nebun? Deci dacă uitați așa la distanță, uitați-vă lumina pe care o are în conjurul, în... Bă, arată bine, mă, arată bine, arată bine. Și ia să vedem și King Rico, pun deocamdată asta. A, pe ăsta l-am mai văzut. Pe ăsta l-am mai văzut, băieți. Ăsta l-am mai văzut și data trecută, doar că e făcut puțin mai bine. Cred că Mortisu o să fie în finală. Mortisu sau Rico, ia spuneți pe chat. Ăsta Rico am mai văzut. Și pare mi se că e copiată. Dar Mortisu mi se pare foarte tare. Nu e Mortisu original, dar e o copie destul de bună. Ochii are la nivel, gura până și aici la urechi. Mai trebuie să mai pun un cercel în ureche. Dacă stai să te gândești așa puțin, ta, nici prea de, nici pe departe n-am duce cu Mortis. E ceva original, e un artwork original. Hai să calificăm mapa. Deci este Christy Boss. Al doilea, Christy Boss. Cu dolar. Cu dolar, nu altfel. Boss și punem mapă Mortis. GG. GG, calificat în finală, e ok. Nice, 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 nice. Bun. Deci, ce mai trebuie eu să fac? Nu mai trebuie să mai fac nimic. Vă mai arăt încă o dată mapa și o să ieșim de aici, pentru că nu mai are sens. Să luăm o altă mapă. Așa, perfect. Bun. Join your code, punem asta aici să se verifice mapa. O să fiți șocați, te rog, mă dă please bro. X78P 7. Deci, stai că am scăpat. Fă screen, n-am făcut screen. Ce, am uitat să fac screenshot? X78B 78B KG. Bro, e mapă de gen grab. Cât de genial să fie, genial să fie o mapă de gen grab. Deci pe bune, nu se iau comentarii de genul. Wow, o să rămân șocat. Chiar că rămân șocat. Ce ai făcut bro aici? Cum ai pus pe dreapta și ai pus și pe stânga boschet și ai pus niște... Ce vrea să însemne chestia? Băieți, notă? Notă băieți? Dați notă? Cazămii cu 10 ore și bun, aș vrea și o promovare sufăr de semipareze și aș dori să fac 2 ca anul ăsta. Îmi pare rău Cazămii, însănătoșire gramnică, dar îmi pare rău cu asta cu... Da, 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 uite, uite că face live-uri, mamă, de 9 ore, de 7 ore, de 4 ore, 23 3 ore, 55. Că face live-uri foarte lungi, are 1500 de abonați. Minus 10. Puteți să-l ajutăm, vă rog, din suflet, cu un subscribe pe Kazumi, să-l ajutăm și pe să atingă suma, gen, măcar să fie aproape de 2000 de abonați. Vă rog, din suflet, gen, aș dori să, cumva să-l susținem, pentru că până la urmă are o problemă pe care nici el nu și-ar fi dorit să o aibă. Acesta este linkul la canalul. Vă rog din suflet, durează foarte puțin să ajutăm și pe el cu un subscribe puternic. Vedem cine se abonează acolo. No, mapa asta n-are cum să treacă în finală. Niciodată în viața asta. Potoliți-vă, ce aveți? Ați nebunii la cap. Am lăsat acolo linkul. Vă rog din suflet, putem să ajutăm și pe el cu un subscribe? 5 cu indulgență. N-are mă cum să ducă mapa. Ce aveți? Ce aveți? Ce aveți? Ați nebunii? Ce aveți? Ușor. Calm. Trecem în finală, bă, că e frumi. Ar însemna să-mi bat joc de toți ceilalți care au avut mape până acum și să o trec pe asta în finală. Asta ne însemna. V-am lăsat aici linkul, vă mai ales linkul de la canalul lui. Te numești pe Insta, mădălin.cutadian23 bro, ai toate detaliile în descriere. Instagram și absolut tot. Ideea mea originală, XS7FV, deci până acum avem două mape calificate în finală. Abonează-te la YouTube Music Premium și primește o lună gratuit. Îți mulțumesc din suflet, bro. Cam întârziat, ce-i drept, că ziua mea a fost luni. Îți mulțumesc din suflet pentru urare. Dar... merită mapa asta calificată în finală? Pe bune acum!
Pe bune acum, n-ai cum, dude. Sper să nu te superi. Dar nu am cum să calific o mapă de genul ăsta în finală, sincer. N-am cum să calific o mapă de genul ăsta. Sorry. Vreau ceva artwork care să ne lase uimiți cum a fost Mortis, by the way, mai devreme. Și nu uitați de butonul ăla să faceți 5.000 de like-uri, la 12.000 de like-uri să facem extragerea de Brawl Pass. Dacă doriți să participați. Cea mai tare mapă de creatorul dragonilor. 7-4-2. Ia să vedem. Da, e ok, băieți. Dar numai dacă stai așa de la distanță și te vei uita. Practic este un dragon cu 3 cap de șerpi. Ce tare, 10, lol. Dar numai dacă stai de la distanță să te uiți. Deci un dragon cu 3 capete de șerpi. Nu? Așa cred? Adică văd bine? E de pe net? Oricum e de pe net, dar tot e greu să o faci. Pare până și dinții făcuți. Ia să vedem că am mai arătat una. Da, dar n-a cum să te calific cu astea, bro, că astea gen... Practic, asta este din thumbnail pe care am pus-o eu. Astea două. Da, o să calificăm pe asta în finală. Calificăm pe asta în finală, că practic pe celelalte noi le-am mai văzut de data trecută. Și văd că am mai revenit cu încă o mapă. Mulțumim pentru abonare Scorpion X și Mr. Aud priviri. Da, o calificăm în finală, n-avem cum să nu o calificăm pe aceasta. Și oricum, indiferent de situație, voiam să-l calific. Gen pe el să-l calific din simplu fapt că are mape, gen de data trecută a avut mape geniale. Mersi mult și pentru membru, Kazumi. Apreciez mult de tot, bro. Mersi mult de tot pentru membru. Fiți atenți aici. Stai așa că să scriu aici, să scriu 3. Bam. Numele lui este Ionuț. Ionuț. Mapă Dragoni. Nu mai șeli. Așa, perfect, am pus mapă dragoni acolo. Deci rămâne asta calificată în finală. Hai să punem și... și confeti. Până acum, 3 mape calificate în finală. Sper că a auzit pe live, ca să nu mai stau și să mai scriu și așa mai departe. Punem asta să verificăm. Arthur cu Amber nu o să regreți. XE6B și dacă nu e, îți dau bloc, că e comentariul la tine. 6B. Nu, e XE6B. 2-5B. Bro, nu știu cum n-ai balat. Cum a luat așa rapid, numai că scos pe cineva să intru. Chiar este premiul oferta de pe shop. Gata. Nu sunteți pregătiți pentru asta, dar nici nu știu ce să zic. Zici că e, nu știu, cu torta olimpică. Am văzut din Maria Teresa. Nu e așa rea? Rea nu e. Dar decalificat în finală. A murit Maradona. Știu, bro, știu că a murit Maradona. E știrea momentului că a murit Maradona. Victor Eremia și Răzvan Eva, mulțumesc mult pentru abonare. Are scoleoză. Cineva spune cineva. Ia spuneți. Merită calificată în finală? Amber de pe Wish? Nu cred. E interesată, dar e cam strâmbă. Și o mână oare mai mare, una oare mai mică. Dacă stai așa de la distanță să o vezi, e cam strâmbă, e pe o parte așa. Și cu asta stă așa. Cine e? Cu mâna stă așa și cu mâna stă așa. E scurtă în mâini. Cam strâmbă, băi, cam strâmbă și cam îngustă în mâini. Nota 9. Please, acolo m-am grăbit. Nota 9, bro. Nota 9, pare rău. Adică, i-aș fi dat nota 10, dar ar fi fost doar pe note. Și fără premiu, fără nimic. I-aș fi dat chestia asta, i-aș fi dat, că nu m-ar fi durut mâna. Dar,
Sper și până acum toate mapele care sunt calificate cumva sunt destul de reușite pentru finală. Adică vreau să calific gen mape bune de finală. Mamă, ce spame pe chat. Fiți atenți aici, fiți atenți aici. Hai, sănătate. Mai ia ceva de pe chat dacă poți. Mai ia ceva de pe chat dacă poți. Nici nu văd mesajul. Mamă, mă dor ochii, mă dor ochii, nu mai pot. Păi nu mai scrieți, mă, ce vreți voi, lăsați coduri pe chat. Cod XE8S. XE8S U. Doamne, cannot join. Bă, frate, intră de pe chat, nu vine să cred așa ceva, bro, scoate pe cineva. Scoate pe cineva ca să pot intra, lol. Bă, nu mai intrați, mă, de pe chat, nu mai fiți golani. Dai pesuri la 14k inim, nu, la 12.000 de like-uri o să alegem extragerea de brovez. N-am ce să fac. N-am ce să fac. Ia să vedem. XE7G. Nici nu mai spun, nu mai spun, nu mai spun codul. Am mai văzut. Bă, am mai văzut chestia asta. Nu mai spune, bre. Nu mai spun codul, nu mai spun. Are și cod, mă, dă acolo. Nu știu, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, băieți, nu știu ce să zic. Merită calificată? Șapte. Deci suntem 4200 de persoane pe live. Au apăsat toți butonul de like de pe live în momentul acesta? Gen, e cineva care n-a apăsat butonul like? Nu, nu zic chestia asta doar dacă doriți să participați la Brawl Pass. Deci dacă doriți să participați la Brawl Pass pentru mai târziu, doar zic chestia aceasta. Cred că am intrat pe altceva. De cine n-a apăsat butonul? Ia uite, frate, uite și tu câte like-uri n-au fost. Hai cu 6000 de like-uri, băieți, hai să facem 6000 de like-uri, că știu că se poate. Și până una alta să ne gândim dacă să calificăm mapa asta în finală. Mi se pare destul de basic. Am mai văzut odată mapa asta. Doar câte like-uri deodată? Păi n-apasă, băieții, mă, uite-te aici tu, 6033 de like-uri, lol. E copie? Știu că e copie. Nu pot. Mă duc să caut alta. Nota 9, bro. E ok mapa, este super bine făcută. Dar asta e un fel de copie ce am mai văzut-o. La cap și la... Adică nu e ceva care să zici wow! N-am mai văzut, e ceva original, știi? Ceva ce se dublează. Primiți două luțuri și nu apar pe ecran? Păi nu știu dacă le-am... Da, le-am activate, cred că apar luțurile pe ecran. Bobolino XD, Ioana Bim, NG, Horia Alex, Rareș, 2000 mai mult pentru abonare. De fapt, 200 Rareș. Ia să vedem. Nu o să regreți. Stai puțin. Na, nu pot. Nu pot, bro, nu pot. Numai dacă faci cumva să scoți pe cineva. Uite, bă, cât de greu, mă, frate, mă. Bă, nu mai luați, mă, de pe chat, mă. Nu mai luați de pe chat, că degeaba intrați. Că îi puneți în dificultate pe băieți, degeaba intrați. Cenzurează codul când îl bagi. Păi da, mă, shadow, dar nu mai zic cu voce tare. Oricum e delay, n-au cum să iau codul de pe live. Îl ia de pe chat. Deci îl iau de pe chat. Nu, n-au cum să-l vadă, că de asta nici mai zic cu voce tare. Să se uite și să le ia în același timp, să fie mai rapid, e imposibil. Eu practic iau codul din prima. Ia să vedem acum, ia, pun asta din nou. Îmi vine strănut.
Mai vine o dată. De două ori, cu noroc. Sper să fie cu noroc mapa aceasta pe care o aleg. Deci, să vedem. Gata, mă, în sfârșit. Mulțumesc din suflet, băieți, vă mulțumesc din suflet, ia să vedem. Da, într-adevăr, n-am mai văzut. Wow, cât de bine arată, băieți. Merită o mapă de genul ăsta, cu tematica aceasta calificată în finală. E ceva ce n-am mai întâlnit până acum. E ceva, bă, original. E ceva original, băieți. Și crucile alea de sus și de jos sunt foarte bine făcute, gen foarte bine poziționate. Asta este o inimioară în mijloc cu un cap de porc și... Măi, e ceva abstract, cum s-ar spune. O calificăm în finală. O calificăm, băieți, o calificăm. E ceva special, bro. Ceva ce n-am mai văzut. Deci cum se numește? Se numește Spike Striker. Spike Striker. Mapă inimioară, o să scriu. Dar stai totodată să-i fac și screenshot. GG, bro, ești calificat. Ești calificat dacă ești pe live. Văd că au blocat chat-ul, de asta nu-i bine să-i bagi pe toți. Că au blocat, a dat pe text mut. Și dăm aici cu confeti. Avem 4 mape calificate până în finală, până acum. Care premiu va fi oferta aceasta de pe shop. Și la 12.000 de lei o să dăm roll pass-ul. Ok, nice. Următoarea mapă pe care o să o alegem. Îmi plac mapele astea, frate, care sunt gen originale și nu se repetă. Pentru că țin să cred că mapele care se repetă sunt copiate. Asta țin să cred și nu-i nimic original. Am încercat să fac pe lună, o să regreți. Din cauza asta nu prea mai dau note mari. Pentru că sunt foarte multe care se reiau, cum s-ar spune. Se reiau mapele. Da? Lu după o lună în vas lui? Interesantă ideea. Băi, interesantă ideea. Dar de calificat în finală? E faină, interesantă ideea. N-am ce zice. Hai că nu e așa rău? Ia spuneți. De calificat în finală? Nouă, șapte, opt. Eu sunt din vas lui. Aolo, nu mai trebuie să mai spun chestia asta. Cred că orice oraș aș spune, o să vină cineva și zică, eu sunt de nu știu unde sau whatever. Da, nu. Cum arată Lu aici? Ok, și papionul? A făcut și papionul acolo. Hai mă să o calificăm în finală. Cu toate astea, chiar dacă o calificăm în finală, totul depinde de voi. Deci totul depinde de voi. Ce o să fie? Deci ce o să câștige? Deci totul depinde de voi, băieți. Și chiar dacă o calificăm în finală și îi dăm nota 10. Hai să punem aici. Îl cheamă PLM Bogdan. Și încă o chestie. Dacă cumva vă întrebați ce înseamnă Cox. Cox înseamnă creștin ortodox. Dacă cumva vă întrebați ce e ăla Cox. Deci să știți și voi că Cox înseamnă creștin ortodox. Dacă nu o să mai fac și altele, nota 10, bro. Ești în finală, dar nu știu dacă o să și câștigi, ce-i drept. Deci creștin ortodox. Bun, hai să trecem la următoarea. Avem până acum 5 mape calificate în finală. Bă, sper că merg. Ia stați puțin să mă uit. Vreau să testez să văd dacă pot să fac. Să văd dacă pot să fac strollpool. Cu mai multe mape.
Adică cu mai multe astea. Create pool. Nu pot să fac mai multe astea, mă, de pool-uri. Nin, știi vreun site dacă ești pe aici? De mai multe pool-uri. Adică să fie mai multe opțiuni de pool-uri. Pool, de pool. Uite, mă, că sunt aici. Dar sunt decât 3 astea. N-are cum, poți să pui mai multe, cred. Strul pool nu merge, păi asta mă uit, asta mă uit. Acum să pe strul pool, dar văd că merg decât 3 astea. Decât 3 opțiuni. Și ar vrea să pun opțiuni mai multe. Ia să vedem, stați puțin să testez eu. Ah, da mă, da, merge, poți să pui câte vrei tu. Oh, da, gata, am găsit. După ce scrii pe ultima, da mă, da, gata, e perfect, e în regulă, gata. Deci nu poți tu să adaugi. Ia să vedem și pe mapa asta, create pool. Da, gata băi, ți-am rezolvat, e ok. Da, e în regulă. Deci tu poți să pui câte pool-uri vrei. Gata bă, băiatule, bă. Pool, P-O-O-L. Nu vă gândiți la prostii. Că numai la prostii vă gândiți. Pool, adică să alegi mai multe mape și să le votezi. Nu uitați de butonul ăla, să faceți 7000 de like-uri. Deci nu se pune problema, trebuie să faceți 7000 de like-uri, băiți. Se văd că nu vreți să participați la extragerea de brawl pass la 12.000 de like-uri, dacă n-apăsați butonul de like. Sunteți aici și sunteți degeaba, că gen nu să intrați la extragere. Bagă codul. Ia. Fanart Lu. Păi iară mă, Leonțu. Ia să vedem dacă e mai reușit. Deci, cred că am greșit. X4. Mă miram eu să fie atât de scurt, ești nebun. Am mai mâncat din litere. Clar. E super mapa. 8. BS. Ok, nice. Punem asta aici să se verifice. Pai de capul meu. Urechile fac totul. Rose head. Ce vrea să fie mapa aceasta? Spuneți-mi și mie, vă rog, ce vrea să fie mapa aceasta? E desen ceva? E, parcă e Freddy din FNAF? Nu am cum să o calific în finală, băieți. N-am cum să o calific în finală. N-am cum, sincer, nu am cum. Nota 8. Adică chiar nu am cum să o calific în finală. Au copiat doar craniul de pe mijloc. N-am cum. Hai să nu mai pierdem timp, dar nu am cum. De capul rozei. Nu mai merge asta. Gata, acum merge. Cred că s-a blocat. Blocat. Vali XE8. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Bă, îmi place chestia asta, bă, e tare cum arată. Bă, vreau să mai faceți tematică de Crăciun. Sincer, aș vrea să fac un live special în care să alegem artwork-uri doar cu tematică de Crăciun. Și să le calificăm cel cu tematică de Crăciun, cu Moș Crăciun, cu pom împodobit, cu orice altceva gen. Puteți să-l faceți și pe gay, că tot tematică de Crăciun este. E tare, mă, e tare chestia asta, din nou original. Nu este foarte wow, nu este extraordinar de wow, dar ceva original și destul de muncit. Adică uitați-vă cât de bine se îmbină globul cu acela cu acadeaua sau ce vrea să fie chestia de lângă pom. Și pomul în sine. Și cu sclipiș pe lângă sau aia vrea să fie nea, zăpadă. Da, o calificăm, băieți, o calificăm. Merită în finală, sincer. Da, n-are. Lăsă-mi picea să-mi pun la cap. N-avem cum să nu calificăm, deci pochiz.
Hashtag P-O-H-I-Z. A, uite, adonat skip. E ok, bro, imediat o să las link-ul. Pochis și punem mapă de Crăciun. Așa, bun. 7. Deci avem 6 mape calificate până acum, trebuie să facem screenshot. Și să dăm și un ei. Bam! Îmi place foarte mult tematica asta. Te duce cu gândul că vine Crăciunul, mă. Te duce cu gândul la Crăciun. Calificată finală, GG. Donați-te la Sau Pau. Să nu mă dăm, poți să facem un raid puternic, te rog, numai puțin Sau Pau, pentru că am de lăsat linkul la Skippy, l-a donat mai devreme, dar nu mi-a lăsat linkul de promovare. Uite, mă, vedeți că era al Skippy și eu făceam promovare la alt canal, exact cum vă spuneam eu, cum se întâmplă. E live Skippy chiar în momentul acesta. Hai să-l ajutăm și pe el cu un raid puternic cu, e cu Fortnite. Un raid puternic cu... Crăciun fericit! Haideți cu un raid puternic cu Crăciun fericit. Așa, random, e un raid random, sincer. De troll. Și după aceea venim și la Sau Pau cu un raid. De toți aici mai puternic cu Crăciun fericit. Am lăsat acolo linkul. Să-l ajutați și pe el cu un like și subscribe. Măcar are 400 și ceva de abonați. Și eu voiam să fac promovare la 60 de abonați, dar nici măcar nu era canalul lui. Așa, bun. Ieșim de aici. Joining code. Extraterestru artwork fine. XT 7 K. Mamă, ce greu e codul ăsta. No. Opa, stai că am prins. Vezi că nu e rău deloc. Sunteți pregătiți? Chiar mai merge asta. Gata. Ce vrea să fie asta de la distanță? Așa că eu mă uit acum de la distanță. Dacă mă uit aici nu pot da seama foarte bine. Bă, o să fie multe sta calificate în finală, băieți. Vrea să fie un Venom? Zici că e Venom? Sau zici că e un cameleon? Păi da, cât de bine sunt detaliile făcute la limbă. Gen cum pică din limbă, cum ar veni, nu știu, sânge sau ce vrea să pice. E ceva original, dar nu știu de cât de complex poate să fie. E ceva original. Ah, să-l calificăm în finală, băieți? Pun chat-ul deocamdată. Da sau nu? E Alien, X-Best, Sebitip, TP, de fapt scrie. Calificat în finală, merită? Vă las acolo pe chat, să spuneți. A schimbat mapa. Sau asta? Prima sau asta? Sau a doua? Da, asta a doua noi, cine știe ce, wow. Hai mă să o calificăm și pe aceasta. Hai să o calificăm, ești nebun? Ce putem să cerem? Avem o grămadă de echipe calificate în finală. Până acum. Deci trebuie așa. Mapa de la Noob. Noob and Hacker and Pro. Și punem mapă Cameleon. Așa, bun, perfect. Mapă de Cameleonski. Deci este calificat GG. E ok, e calificat asta, bro. E calificat în finală, asta am pus-o? Cred că am pus, nu știu, pentru prima dată asta. Nu pentru asta, pentru prima, pentru cealaltă. Aceea va fi calificată, nu aceasta. Bun, următorul. Eu nu știu câte să califică în finală, sincer. Cred că până la 7 o să fie calificările. Deci este 6 încă o oră. Încă o oră o să mai luăm ape. Deci pregătiți-vă. O să încerc să iau cât se poate de multe de pe cea, dar... De ce spam e? Artwork extraterestru. Deci de la 7 cred că o să terminăm. O să oprim. Hu.
Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Chiar nu știu ce să zic cu extraterestrul ăsta. Chiar nu știu. E urâtă. De ce mi-ai dat ripost pe Insta? Pentru că am luat pe-ul și ți-am dat tag. Patrick, dacă nu ți-am văzut Insta o story, înseamnă că nu m-am uitat. Și dăm ripost din nou dacă vrei să te pun. Și nu uita și de butonul ăla, băieți. Hai să facem 7500 like-uri. Cine vrea să participe la giveaway, la Brawl Pass, să apese butonașul de like. Naruto 4 cozi. Ca să numim că 3 orașe, vă mulțumesc că ne-am dat eu, mai trebuie 140 de abonați, mai poate da câteva oare link-ul pe chat, numai puțin că mi-am de făcut promovare la Sopau, bro, o să-l las link-ul. Sopau, că văd că este live în momentul acesta cu LOL. Live-ul LOL. Nu știu, tematică, avem prea multe tematice cu extraterestri și cu din astea. Prof, nota 9 fără supărare. E interesant, dar parcă nu înțelegi nimic. De la brațe în jos, de aici în jos nu înțelegi nimic. La cap mai înțelegi ceva, ochii, gura, coarnele. Zici că e drăgușor, nu e extraterestru. Bă, nu știu ce să zic, e Naruto ca vulpe cu 4 cozi? Fiți atenți, hai să-l ajutăm cu un raid puternic cu LOL, te joci LOL. Asta este link-ul, vi l-am lăsat acolo pe ceas, să-l ajutăm și pe-l pune aici și subscribe. Deci LOL, te joci LOL, la LOL cam așa fac raid. Și face la cazul meu să mai link-ul și la canalul lui. Următoarea mapă, ia să vedem. Mai avem încă 56 de minute, e decent. Numai să nu fie multe mape, să vină boom-ul ăla cel mai mare de mape. Artwork surpriză. Nu prea îmi plac surprizele. Asta putea să nu fie o surpriză foarte wow. Artwork cu tine, fine. XE. Uhuhu! Bă, ești nebun la cafizate, nu sunteți pregătiți pentru asta. Nu sunteți pregătiți pentru asta, băieți. BOOM! Bă, e Caterinca mapa, mă! Bă, e Caterinca, mă, n-am ce zice. Bă, e super Caterinca! Copiată. Și la tricou. Și aici, am mai scăzut din musculatură. Să nu mă dă niște salut, Marius Ionuț, Cioba, numesc eu mult pentru la nație, te salut. Chiar nu știu. Să calificăm o mapă cu mine în finală. Dar, chestia asta în felul următor. Nu favorizați, că sunt eu o gen în artwork ăsta, să favorizați în finală. Să fie ceva de genul, adică voi alegeți mapa în finală când o să fac straul pool-ul acela. Să alegeți mapa care vă place cel mai mult vouă și care credeți voi că merită, fiind, gen, merită câștigată. Dar e destul de interesantă mapa. Am stat 3 ore la... Ok, bro. Auzi melodie, ce s-a băgat. Seria bună de Halloween. Sau stai, mă, asta e cu copyright? Am schimbat-o și dumneavoastră de alta. Deci a 8-a mapă câștigată este de la High Florin. Și pun aici mapă cu J-E. Mapă cu J. Așa, bun. Stăm pe party de 20 de minute. Trebuie să punem și un ei la mapa aceasta. Deci mapa aceasta, care, bă, să fiu eu, să nu fiu eu, să fiu al naiba de sunt eu. Nu știu ce să zic. Numai să nu favorizăm mapa aceasta, că doar sunt eu în thumbnail. În thumbnail, în thumbnail-ul mapei. În thumbnail. Mapa faină cu Bibi și Sandy. XRQ. Nu, treci. Bibi și Sandy la un loc. La un loc. Bro, ești sigur că este asta mapa? Cu Bibi și Sandy la un loc? Ok, ok, Daniel, ok, perfect.
s-a furat contul de Brawl Stars, poți să ți le recuperezi. Na, nu pot. Nu pot să calific finala asta, sincer. N-am putut să o calific. Sincer. Nu am cum. E prea basic și s-a mai întâmplat să mai găsim mape din astea. Ia să vedem ce mai avem pe chat. Ia mă Gulanu să vedem. XE7VA. Am scăpat. Gulanu, numai dacă reușești să scoți tu pe cineva, îmi dai Brawl Pass la 12.000 de like-uri, facem extragerea de Brawl Pass. Mi-am luat de la Gulanu. Păi dacă intrați toți pe același... Da, Ribro, trebuie să-ți faci alt cod. Alt cod. Da. Nu trebuie să fi zis numele, trebuie să fi luat random de pe chat. Nu mai citesc comentarii, frate, că intră băieții în disperare, nici nu știu pe care să intru. Cea mai map! Respect! Nici nu mai bag în finală, a câștigat din prima. Din prima, băieți, din prima a câștigat. Din prima. Direct în finală. Nici nu vreau să comentez, nici nu vreau să discut. Bă, deci dacă comentează cineva, îi dau bloc. Îi dau bloc și la celălalt îi dau cas. Ceai, numărul 1, bro. Am nimerit codul corect. Cea mai map. El merită Brawl Pass-ul? Gata, lui îi dăm Brawl Pass-ul, băieți. Nu mai dăm pe chat Brawl Pass-ul, nu mai dăm la cei care se uită la live, îi dăm lui Brawl Pass-ul. Ia să vedem să nu mai zic eu codul nimic. Nu sunteți pregătiți pentru asta. Nu sunteți pregătiți pentru asta, bro. Cu siguranță se va face în finală. Mamă, zici că seamănă cu strigoiul ăla din Scooby-Doo. Fiți atenți aici. Bum! Zici că seamănă cu strigoiul ăla din Scooby-Doo, mă frate, era un strigoi în Scooby-Doo. Băi, cât de bine arată, bă. Bă, cât de bine arată, bă, băiatule, bă. Lol, Mortis? E practic avatarul lui Mortis. Da, mă, da, bă, asta mapă. Era să fac infarct? Urs. Uite ursul, practic. N-am cum să calific asta. S-a mor tu. Dar Naiku, de ce e invers? De ce e Naiku invers, bro? Bă, cât de tare e și asta. Dar nu, vom califica pe Mortis. M-a făcut până și ala Naiku de pe tricou. Așa ai fost în poză. Păi tu te-ai luat după poză, bro? Păi îmi întoarce camera. Da, rămâne asta calificată în finală. Stai să scriu aici. 9 N-E Golano mapă față Mortis. Fără doar și poate, frate. N-avem cum să nu calificăm mapa asta, frate. O să fim serioși. Zici că ești Frank? Zici că sunt Frank. Frank la față. Ok, perfect, Gigi, bro. Dați like-ul ăla că vă sparg, bă, adevărat. Dați like-ul că vă spargem. Glumim. Nu trebuie să dați like de frică. Doar dacă doriți să, nu știu, să participați la Brawl Pass la 12K, facem extragerea. Deci, astea ce alegem noi mapele o să fie ofertă de pe shop, iar Brawl Pass-ul poate să participe toată lumea. Toată lumea care are codul mădării pe shop, butonul de like, subscribe, follow pe Instagram. Logic. Că vă vom verifica. Mapă solo cod. Aolo, da, scăpa chat-ul. Ia, mapă cu Piper, dar mai văzut mapă cu Piper, dacă e copiată te-ai dus. Nu merge.
Da, am scris exact, m-am și uitat o dată, am scris-o exact și nu merge. Mapă cu Carl, ia să vedem că mapă cu Carl nu prea am văzut. Stai așa că e decât cu Nyx. Gata? De asta e bine să am cum se verifică mapa. De asta e bine că am cum se verifică. Ai luat țeacă, bro, ai luat țeacă, mare țeacă. Și să-i dau și ascundere. Mare țeacă ce și-a luat băiatul. Nu știu, mă, Daniele, nu știu. Cred că probabil dau kick foarte rapid. Leon Artwork, blană rău. Ce-mi place că am pus cenzura asta, maleu. Sunt mai deștept ca voi. Asta nu merge. Așa, l-am luat cum trebuie. Cred că el mi-a dat tagul contului lui. Așa, mapă cu Sandy. Păi mapă cu Sandy și tu îmi dai labirint hard. Ce afacere e asta? Că am ieșit imediat. Mă dă Vicleanu. Te-ai dus, brother, mai stau să mai aștept să văd ce scrii tu acolo. Ia că-mi dă Daniel. E ceva super wow, Daniele, ce ai găsit? Ce mă? E tare, bă, e tare. Interesantă, Colt. Bă, interesant. Mamă, dacă îi făcea și picioare acolo. Dacă făcea și picioarele. Bă, dar arată bine, Colt. E făcut bine, Colt. Ce părere aveți? Mersi, mă, pentru abonare, Cil Fantom, Adi Talent, Blidaru, Claudiu, Ionuț, Ionuț. Stai așa că avem și o donație de la Marius Ionuț, de încă 10 lei, mersi, mă, Marius Ionuț, pentru ați să mai las și eu link-ul de la Kazumi. Am zis ca să mai las link-ul, să nu uit. Ați zis link-ul de la Kazumi. 8 din 10. Ce ziceți? Merită calificată mamba aceasta în finală? Repede să vă aud. Col din Ferentari. A pus și acolo și cu cod Madeline. Da, nu, da, merită, da. Vă las și chat-ul dacă sunteți interesați. Nu are col picioare? Da. Salutam o întrebare. Bun. Ce din finală ce trebuie să facă? Nu trebuie să facă nimic. Voi decideți ce Artwork va câștiga. Ai dat PES-ul? Nu, îl dăm la 12K. Nu uitați de butonul de like. Da, nu. 10 că e creativ. Da. 10 care e codul Madeline. Numai pentru codul Madeline îi dăm 100. Nota 100. Pă, cu indulgență. Hai cu indulgență. Că este creativ și a făcut practic pe Colt destul de bine. Adică îți poți da seama foarte ușor că este Colt. E cineva care nu și-a dat seama că e Colt în stânga acolo de prima dată când l-am arătat? Nu cred, adică chiar arată izbitor cu Colt. Ok, hai în finală, bro. Ok, am calificat-o. Bun, să trec eu aici. Al 10-lea este Ninja Boy Map Colt. Să avem din fiecare câte puțin. Mapă de Mortis, de... Uite, vedem că avem două mape de Mortis calificate în finală. Puțin cam cu... Du-te, vino. Două mape de Mortis. Până acum mapă de Colt e singura. E singura, băieți, e singura. Ok, bun, este calificat. Cred că am făcut screenshot. Sper. Nu am Instagram? Ce să-ți fac, bro, dacă n-ai Instagram? Vrei să-ți fac eu? Dacă în 2K20 nu ai Instagram... Ia cu Nita. Oh my god, zici că e Nita, fuuu, îi dă viața mea.
Zici că e Nita beată, zici că e Nita descentrată, zici că e Nita... Zici că a strâns-o cineva și a făcut așa lui Nita. Sau a tras-o, a alărgit-o. A alărgit-o pe Nita, a tras-o. Nita din vas lui, nu mai zic asta cu Nita din vas lui, chiar zice: mă, Dorine, dar eu sunt din vas lui, ce ai cu vas lui? Hai că arată bine, a călcat-o ursul. Ia să vedem. Vreau să văd pe chat cele mai bune glume cu Nita aceasta. Cum a zis cel de mai devreme, că Nita călcată de urs. Cele mai bune glume cu Nita. Cum, ce arată Nita asta? Cu cine arată Nita asta? Nita față de urs? Zici că e leu? Zici că a înghițit ursul? E clătită? Nita călcată de tren? Nu mă, cum merge chat? A venit buldozerul peste ea? Ia, stai. Nita cu creierul pe față, zici că a bătut-o ursul? Da, noi n-avem cum să calificăm, din păcate n-avem cum să calificăm în finală. Zici că e supărată că l-a patru la română, hai că... Totul se... A, păi e Andro, mă, stai mă puțin, că e Andro. La Andro mă pot aștepta la orice. E strâmbă rău, bro. E strâmbă rău. Mersi mult, Andro, e ok. E ok că te-ai străduit, dar... E strâmbă rău de tot. Ia să vedem altceva. Deci avem 10 echipe calificate. Bun, următoarea. Nita după lună Ferentari. Hai, gata cu glumele astea cu Ferentariu, cu Vasluiu. Nita din Blăgești. Asta n-am mai auzit-o până acum. 7 gâfără. Da, dar e ceva repetitiv și incomplet. Arată bine, vezi că arată bine, nu e rău, dar e repetitiv și incomplet. Exact. Dar are probleme cu coloana. Și Madalin regele, ia. Este King Rico. Chiar nu știu. Asta Rico s-a mai repetat. Și nu e prima dată când vedem pe Rico. Și Leonul nu e complet. Merită calificată vreo mapă din astea două în finală? Părerea voastră? E incomplet Leon. Și Leon de genul ăsta am mai văzut o grămadă. Super grămadă. Mega grămadă. Extra grămadă. Da, pare rău, bro, îmi pare rău, n-am cum să te calific. Hai că este și 21, mai avem până și 7. Până la 7, practic, să calificăm echipe. Și nu uitați totodată și de butonul de like, 12 ca like-uri, extragere de Brawl Pass. Asta probabil după ce se va termina finala. Ți-ai dat paracetamol, să nu mă dream și o mapă, dacă poți trage un ochi. Păi, cam, nu știu, nu fac chestiile astea din donații. Salut, ia să vedem rapid. Păi știu, mă, broadere, mă, paracetamol, am mai văzut-o și data trecută, bro. Asta de sunt eu într-o parte și am zis eu că sunt într-o parte. Că ar trebui să mă uit așa. Și mă doare gâtul. Am mai văzut-o data trecută, bro, mersi mult de Arthur, dar nu am cum totuși să o calific în finală, sincer, mapa asta. Am calificat un Arthur cu mine, dar a fost câtuși de cât bun Arthur cu... Arthur Lamborghini. Păi, ești nebun, ai făcut Lamborghini-ul în joc. N-am ce să mai zic. Team is full, bro. Mai dacă scoți pe cineva sau mai faci mai multe locuri, dar cred că o să fie greu. Sau ba da, ia. Avem asta cenzura. Bă, chiar e Lamborghini, bă, ești prost, nu vine să cred. Uitați-vă roțile. Stai că e altul. Nu știu dacă s-a arătat sau nu asta. Nu știu dacă s-a arătat asta sau nu.
Arată, please, arată. Nu știu, până la urmă nu-i nimic obscen. E decât o șopârlă care se pișă pe fund. Șopârlă care se pișă pe fund, ați mai văzut așa ceva? Nici eu, dar le văd pe Brawl Stars acum. Cel mai blană Lamborghini, ești nebun. De văd aia de la Lamborghini, nu mai construiesc mașini, construiesc șopârle. Le fac cu propulsie pe fund. Ce să mai zic, cea mai mapă. Două mape blană, ia să vedem. Cannot join team is full, bro, dacă ai scoate să pot intra și eu. Lamborghini 2020. N-am cum să intru, bro, n-am cum să intru. Nu mai da coduri, că e greu, bro, e greu să mai dai coduri. O să intre, băiți. Așteaptă că merită. Hai să vedem, da. Mi-e greu să cred. One eternity later? O, da. Nu mă scoate din ei, bro. Să dă-i locuri, dă-i locuri full. Gen, dă-i mai multe locuri deschise. N-am cum, să pierd timp. Ce pot să fac dacă intră în disperare? În disperare intră, ce pot să mai zic? Lasă-mă, Andro, că nu mai intru la tine, bro. Nu mai rup cu nita aia, nu mai vreau să mă mai rup cu altă mapă. Mapă cu Bull și Brock. Incorrect! Ai de nu îți dau un bloc acum cât tine de mare. Mamă, te-ai dus. Gat. Mapă cu Surge, nu cred că e mapa bună pentru că începe cu C. Deci lasă-te. Nu cred că mergem, mă, Daniele, mă, ia să vedem din nou. Nu-mi vine să cred că am scris cu 2 idei. Pai, bă, nebunesc, mă, nebunesc. Cred că singura metodă este să închid ăsta. Să închid tabul. N-are sens. Din cauza unora nu pot să intru pe unele mape geniale. Ne avem ceva puternic pe chat de la mamă, dar sunt. Uite, Artwork King Lu. Hai că King Lu. Hai că, stai așa. Ia. Wow! Bă, nu sunteți pregătiți pentru asta. Chiar nu sunteți pregătiți pentru asta. Deci pe bune. Deci fiți atenți aici. Dacă este wow, ce vă arăt eu imediat, jurați-vă. Ziceți, jur că apăs butonul de like. Deci jur că apăs butonul de like dacă o să fie wow ce o să vă arăt eu imediat. Clar o să fie calificat în finală, fără doar și poate. Deci, jurați-vă că apăsați butonul ăla dacă o să vă placă ce vă arăt eu acum. Stai că nu merge asta. Ce ziceți, băieți, de asta? De mapa asta de King Lu, cred că este cea mai tare de asta seara. Cred că e cea mai tare de asta seara, băieți. Uite, hai că au crescut like-urile, ești nebun? Uite că au crescut like-urile. Ați jurat, vezi că cei care ați jurat, ați jurat. Trebuie să apăsați butonul de like. Și eu am jurat, dar eu am deja butonul de like, deci nu mai pot. Pe ambele conturile am. Bă, n-ai cum, frate, King Lu, gen... E King Lu, clar, original, oficial. E King Lu, original, oficial. Și cu oaia pe cap. Bine, hai să nu zicem că este 100%. E clar că e greu să faci 100%.
Dar e super complex. Are foarte multe lucruri adăugate și la mână și la picioare. Și aici în burtă. Și capul făcut gen să strălucească. Păi și tu o promovare, bro, citești și scrie, costă 10 euro, Matia, promovarea. Nu aici, o promovare. Da, e faină, bro. Deci este al 11-lea, al 11-lea calificată finală, atractiv. Și punem aici mapă, King, Lu. Al 11-lea calificat. Acesta este mapa, mă pun încă o dată, n-avem cum să nu calificăm sincer. Mai a fost ceva fain până acum, bă, a mai fost, o să le arăt imediat din nou, pentru că va trebui să le gen să le votați. Va trebui să votați cea care va câștiga oferta exclusivă de pe shop. De la 2, fă SS, păi n-am făcut SS? Stai puțin. Cred că am făcut SS. Eu trebuie să le am pe toate astea aici ca să vi le arăt după aceea încă o dată, am făcut. Să vi le arăt încă o dată ca să vă stabiliți care mape să câștige. A, deci se câștigă, da, se câștigă ofertă, iar la 12k o să facem extragere de Brawl Pass. Pentru toată lumea. Numai premii, frate, ești nebun acasă, numai premii. Vine Crăciunul, dăm numai premii, numai premii, numărul 1. Bun, hai să vedem următoarea. Bă, chiar mi-a plăcut asta cu King Lu, sincer. Cred că a fost una dintre cele mai spectacol. Hai să pun asta aici, cenzura. Iar este cu 5 miliarde de X-uri. Iar mama lor de X-uri. Stați așa, băieți, că am scăpat. Na, nu mai pot să mai intru. Deci și cu ăsta, băieți, nebun la cap. E și cu cenzură. Poate tata, bă, disperat sunt unii, ești nebun. Vor ei să intre, să vadă ei. Să vadă-i ceva. Gata, brother-e ea. Ia-zi. Asta e mapa care ziceai tu că e super mega atractivă. Asta, bro. Asta. Asta nu-i artwork. E super mega complexă. Ok, înțeleg chestia asta, dar nu-i artwork. Nu asta? Ia. M-a și scos, ești nebun. Este super atractivă, ce poți zice? Dinozaur foarte fain, hai că dacă ai făcut dinozaur s-a terminat și seara aceasta. Dinozaur zici? Dinozaur zici? Dinozaur! Zici că e... Deci că de la, bă, era un desen, seamănă cu un desen care tot timpul era un fel de, nu știu ce era, de, îi se punea pe față, un clop din ăla pe față și el sufla așa și îl dădea pe spate. Nu știu cum se numea desenul sau ce era aia. Numai dinozaurul ăsta. Cum se numea desenul ăla, mă, frate, mă? Șarpe? Donație de la Luca de 10 euro sau lui Brotesu? Zi, mersi mult, Luca, pentru donație, bro, mersi mult încă o dată pentru încă o donație puternică. Mersi mult, Maxi, frate, mersi mult pentru susținere și pentru donație. Cum se numea desenul ăla, băieți, mai știe cineva? Lamă? Nu era lamă. De tot timpul când mergea, îi se punea pe față și el nu putea să vadă, îi se punea ceva de aici, din vârful capului. Și pe aceea el sufla ca să-l ia pe spate și câteodată mai făcea și așa, și îl punea așa pe spate. Și nu-i stătea. Nu mai știu. Cum se numea? Micu prins, nu. Picioruși? Mamă. Familia Flintstone? Hai că familia Flintstone se numea, ești nebun. Familia Flintstone știu și eu, bro, că am prins. Se numea Tărâmul Uitat de Timp. A, Tărâmul Uitat de Timp se numea? Ok. Mama, dinozaur n-a fost ăsta. Tărâmul Uitat de Timp, ok. Ia să mai vedem, mape de artwork, mai avem încă jumătate de oră. Ok. Vă spun decât atât. Este Jin, dar Jin cam grăsuț. Nu știu ce să zic.
Zici că se mișcă Gina asta. De la efectul ăla de pe spate. S-a îngreșat mai mult? Bă, arată chiar ok, nu știu ce să zic. Chiar nu știu ce să zic. Merită calificat în finală, băieți? Merită calificat în finală, ce ziceți? Nu, da, nu, da. Chat-ul decide de data aceasta. Nu știu. Sunt între 9 și 10. Dacă stai de la distanță să te uiți, chiar arată decent. Dacă stai în apropiere, nu prea distingi mare lucru. Dacă stai așa de la distanță, să pui telefonul mai de la distanță să te uiți. Și la din capul lui arată... Dar de ce Gina are biceps în cap? E ok, dar nu e destul, mă dă. Pentru că e o idee originală, nu ca ăla din joc. Da, așa se adevărat, că e o idee originală. Și asta e adevărat. Ceva original. Hai mă să-l calificăm, dude. Hai să-l calificăm. Deci se numește Lucky. Lucky. Lucky și punem aici Map Gym. E ceva original. Bă, dar chestia asta în felul următor. Wow, bă, stai așa că eu asta am... Mamă, dude. Eu cum... Deci eu acum... Eu am ales mapele. Dar cum dau premiul la câștigător? Cum dau premiul la câștigător? Că n-am luat niciun Instagram, n-am luat nimic de la ei. Oh, viața mea. Nu le-am dat ad, nu le-am luat în Insta. Numai singurul lucru, trebuie să ne gândim. Trebuie să ne gândim cel care va fi câștigătorul, că eu am numele lor aici. Eu am numele lor aici. Cel care va fi câștigătorul, să-mi dea tag pe Instagram și să îmi arate contul lui împreună cu mapa. Adică gen așa. Să se vadă numele în stânga și mapa aici. Gen, deci cel care va fi câștigător din toți 12, la momentul de față sunt 12, Liviu, Cristi, Ionuț, Pix, Striker, PLM, Bogdan, Pochiz, Nob Hacker, Hai Florin, Mee Golanu, Ninja Boy, Atractic, Atractic și Lucky. Să-mi dați tag pe Instagram ca să vă dau premiu, gen, să-mi dați așa dovada. Bă, asta este mapa, numele este în stânga și eu automat o să-l dau. Da, mă, data viitoare să știu să iau Instagramul la fiecare câștigător, gen fiecare finalist. Să iau Instagramul lor să contactez pentru câștigător. Dar nu-i problemă, oricum o să ne descurcăm dacă e. O să ne descurcăm, nu-i problemă. Bun, hai să mai luăm niște mape. Nu știu cât de mulți o să mai calific. Dar bine să posteze harta la el pe Insta de acum, așa, când va câștiga, să vede data și harta. Da, așa este ok, Ionuț, dar... Nu-i problemă, să-mi dea tag pe Instagram când o să fie câștigătorul. Ia să vedem, pun cenzura. Deschid și ăsta. Din asta așa. Ia că mai dă acolo XE. Nu merge. Probabil a închis room-ul. Probabil a închis room-ul, nu știu. Ba, adevărat că n-am primit încă pin-urile. Vreau să vă întreb. A primit careva dintre voi pin-ul exclusiv din finală? Eu n-am primit nimic deocamdată. Nu. Ok, deci înseamnă că nu s-a trimis la niciunul. E în regulă. E ok. Eu nu am primit, ok, e ok, am înțeles. Atât am vrut să știu. Am crezut că voi ați primit. Am și uitat de pinuri. Ei, nu contează, o să fie o surpriză, surpriză. Surpriză, surpriză. Pro nu merge, am intrat odată.
Ia, acum merge. Da, e ceva special. E ceva special, băieți. Bă, dar nu merge asta. Gata. Bine, deja vedeți denumirea. Search. Că voiam să vă întreb, știți ce este ăsta? Ia spuneți. Merită calificat în finală, băieți? Merită calificat în finală? Arată bine și ăsta? Da, e ok, da. Zici că e max la față. Da, adevărat! De noi ar fi pus ăla pe margine și ăla din frunte, zici că era max. Surgical Max. Și nu uita și de butonul like. 10.000 de like-uri, dar bine, la 12K am zis. La 12K după ce terminăm cu finala și toate astea. La 12K like-uri o să facem extragea și de Brawl Pass. E bun, rău, e original. Bă, da, asta zic că e destul de original. Destul de original. Hai mă să-l calificăm și pe acesta în finală. Mamă, câte mape o să fie în finală, dude. Trebuia să intru pe like ca să iau pinul, da, Rexel. Deci câte mape avem în finală, o să fie greu să vă decideți pe care să o votați, sincer. Vă spun de pe acum. Trebuie să fim mult mai exigenți. Asta e primul live cu premiu. Dar... Deci avem 13, astea 13. Deci se numește... F-K-K-A-L-I-N. Așa și punem mapă search. O să trebuiască să fim mult mai exigenți, sincer. Cred că am făcut screenshot, nu? Stați puțin. Mult mai exigenți pentru că e jale cu mapele astea. Sunt mult prea multe mape bune, da, am făcut. Sunt mult mai multe mape bune și vor câștiga cam toate. Cam toate vor câștiga. Bun, am făcut screenshot, este totul în regulă. Continuăm. Câte să alegem? Alegem până la 20 maxim. Avem 13 până acum. Dacă se vor face 20, dăm drumul. Că, na, 20 de mape o să fie... Pff, insane. Așa, se extrage random? Nu se extragă random. Da, așa, Daniele, să mai iau și de pe chat, bro. Că cred că la tine toate vor câștiga pe care le-ai ales. Nu o să regreți. Brother, I cannot join, team is full. Nu regret, dar uite că e full. Ce părere ai despre moartea lui Maradona? Ce părere să am, bro, ești nebun la cap, e vreo părere? M-a păcut Sprout. Cel mai Sprout. Maleu, deci băieți, Dați like pentru Sproutul ăsta. Deci că e cap de piersică. Deci că e piersică. Deci că e de pe Wish. Cap de piersică, nu, Sprout numai piersică nu e. Mamă. Ridiche. Și bă, e numărul 1, frate. Bă, deci că... Când vezi artorcuri din alea geniale și dai cu o mapă din asta, nu știu, parcă e super Caterinca, nu știu cum să vă zic. Doamne. Stigmen dacă îl întorci. Uleu. Ok, asta este ceva mai special, nu știu dacă pot să o calificăm finală. Mersi mult de tot pentru artwork. E ceva mai special cu cod Mădălin, dar nu extraordinar. Cred. Nu mai poți reacție, nu mai poți mai epino. 10.000 de like-uri, ok, mersi mult din suflet pentru 10.000 de like-uri. Nu uitați în continuare să apăsați butonașul de like pentru cei care nu ați făcut-o încă. Rațele și Piper. Nu jucăm Rațele și Piper deocamdată. O să mai facem live-uri speciale cu Rațele și Piper, dar nu pe live-ul acesta. Califică, nu are unii. Nu, n-am cum să calific, îmi cer scuze, n-am cum să calific. E decent, dar n-am cum să calific, sincer.
Mersi mult pentru mapă și pentru timpul acordat, dar vrem mape destul de spectacol. A murit Maradona, wow, pe bune, nu mai spune. Mă lași uimit. M-am băcut dragon. Nici n-am mai apus cenzură. Te cunosc de când aveai 10 oameni pe live? Ce vremuri. Da. Nu știu. Chiar nu știu ce să zic. E un dragon, dar zici că e cam țap. Zici că e capră, zici că e... care vomită. Zici că e țap care vomită. De fapt este un dragon care scuipă flăcări, nu? Și ele din spate sunt aripile. Să calificăm capra dragon asta. Capra dragon în finală. Merită, e cam simplă. Ar fi a 14-a mapă calificată. Ar fi cam a 14-a. Hai mă să calificăm capra asta, mă, că n-am mai văzut nicio capră. E Chupacabra. Hai să calificăm Chupacabra asta. Chiar așa pun aici. Deci numele S-W-A-G. Mapă capră. Mapă capră. Am făcut screenshot. Ok, și să facem, că nu cred că am mai pus ultima dată. Mapă capro. Capro indiană. Ia să mai vedem. Poate va fi după aceea și niște rațele și vânătorii. Cu Piper și cu Dana Mike. După ce terminăm cu extragerea și cu câștigătorul. Tu, ce nume are ăla? Patru artwork-uri, nu o să regreți. Păi da, mă, brother, dar n-am nevoie de patru artwork-uri. Trebuie să alegi pe cea mai bună. Care crezi tu că ar trebui să fie wow ca să o calific în finală? Să nu fie repetitivă. Ia să vedem. Ia. Prima este aceasta. Mi se pare că am mai văzut odată. Mi se pare că am mai văzut odată pe asta cu Leon. Sau doar mi se pare mie. Așa, bun. Asta este una. A, le-am mai văzut, mă, le-am mai văzut pe acestea. Am văzut-o data trecută. Merită. Să-i calificăm. Una din mapele lui. Da, a mai fost? Uite-o și pe Sandy, mă. Ziceți repede pe care să o calificăm. Că merită, bro, adică n-are cum, n-avem cum să nu calificăm o mapă din mapele lui, că gen are talent foarte mare. Uitați-vă, îți dai seama cât de mult îți ia să faci Senyu? Da, le-am văzut. Cred că Senyu, cred că merită calificată Senyu. Deci cred că Senyu merită calificată, dai ca să o pună. E super bine făcută. Super bine făcută. Ce am făcut aici screenshot este Câmă Răzvan. Câmă Răzvan. Și punem mapă Sandy. Mapă Sandy, gata. Avem ceva mape. Acum îți dau tag pe Insta cu mapa. Stai puțin că încă n-ai câștigat, bro. Încă n-ai câștigat ca să-mi dai tag pe Insta. Hai să punem noi confeti. Iau un codul mă de pe și îmi doresc foarte mult să dai brawl pass-ul. La 12 ca facem extragerea, dacă e noroc să-l câștigi cu mare drag. Dacă nu, poi mâine, răspui mâine și așa mai departe. Mâine cred că o să fac pauză, pentru că vreau să filmez niște episoade blană.
Deci mâine cred că o să facem pauză, nu o să facem nici pe Trovo, nici pe YouTube. Și o să revin sâmbătă și duminică live pe YouTube. Mai mult ca sigur. O să mă gândesc. Mapă de Crăciun, ia să vedem. Vreau să fac un episod bombă pentru sâmbătă. Mamă, mi se pare destul de ciudat codul. Nu de ce e troll. Da, eu știu ce să zic. E tare, mă, e tare făcut. Cu casă, cu om de zăpadă. Dar de ce apă sub om de zăpadă? Merită? Da, am uitat de cenzură. Și cadourile, practic, a pus acele... A, nu, nu sunt cadouri, sunt beculețe. Alea de teleport sunt beculețe. Și jumpedurile e ca și cum ar fi poteca spre casă. Destul de inteligent. Dar ar fi trebuit, uite, poteca aceea să fi făcut din jumpeduri unul lângă altul, știi ce zic? Nu știu dacă se puneau jumpedurile. Deci s-a făcut așa, o potecă plină de jumpeduri. Merită calificată în finala această mapă? De Crăciun? Ar fi a doua mapă de Crăciun. Stai așa puțin să vedem chat-ul. Mișto, dar nu merită. Da. Da, nu. Nu. Da. Nu. Da, nu. Nu da. Da, nu. Da, văd mult da pe chat. Ok, văd foarte mult da pe chat. Bun, se pare că vă place tematica de Crăciun și mie îmi place super mult. Deci ar fi cea de-a 16-a mapă. Maria Elena. Opa, stai așa că am găsit rândul. Maria Elena. Și punem aici mapă de Crăciun pom. Bam. Deci cea de-a 17-a. Cred că am făcut screenshot, stai să punem un ei. Bun, perfect. 4 mape ar mai fi. 4 mape, distanță 10 minute. Să fie 20 de mape în finală, calificate, după aceea o să vi le arăt pe toate de la capăt, gen de la cap coadă. Și o să fac eu un straw pool în care o să vă pun link-ul și să alegeți mapa câștigătoare. Care va fi câștigătoarea de astăseară. Mapă Daryl. Nu o să regreți. Să punem asta. Ce mi-ai dat, bro, aici? Ce-i mapa asta? Mapă Daryl, nu o să regreți. Ce e drept e că nu o regret deloc. Nu o regret, chiar vreau să joc Daryl pe ea. Incredibil! Cel mai... Deci a zis așa, e Burley cu încă ceva, mi-a zis. Da? Splendid. Da, clar, wow. Fanar cu Frank de la Supercell, creatorul. Ia, că sunt curios. Dacă e cum trebuie, îi trimit. Dacă e cum trebuie, îi trimit. Hai că îl trimit dacă e. Ce e drept e că seamănă foarte bine, e 1v1. E 1v1, bro, cred că unde e locul liber e Helia, nu? Sau ce să înțeleg eu? Da. Fantastic. E senzuală. E splendidă, cum s-ar spune. Mapă faină, artwork.
ce neaba de artor, bă? Bă, dar ce sunt cu trollerii aceștia? Ce sunt cu trollerii aceștia? Cred că s-au tăiat mapele, ești nebun. Ii-ți-ar mapa ta de artor să-ți fie. De 3v3. 3v3-ul pește prăjit. Artor extrem. Mamă, dus la extrem. Dus la extrem, băieți. E super extrem. Doar când intri pe a transpiri. Extremus. De atunci de când ai zis la mine toți o să câștige, nu mai dau nicio mapă decentă, doar troll. Da, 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 Daniele, asta observ și eu. Numai mape extreme. Cred că cam astea sunt mapele calificate pe astă seară. Yanis și Amalia, care au făcut probabil împreună un megabox. Wow, ce tare! Ce tare, bro! E șmecher, e șmecher, e făcut ok. Doar că nu cred că are ce căuta în finală, sincer. Are și ochii strâmbi, ești nebun? Sau ce, megaboxul are ochii strâmbi? Ah, practic i-a luat așa, cum ar fi așa într-o parte. Ok. Știu că te-ai chinuit, bro, știu că te-ai chinuit, dar e unică. E unică. Pare rău. Cum poți să mă înscrii la Brawl Pass, trebuie să dai butonul, să dai gen să apeși butonul de like, codul Madrin pe shop, să fii abonat la canal și butonul deci am zis, codul Madrin pe shop, follow pe Instagram, butonul de like și de subscribe, atât. Ok. Dacă nu ai Insta, nu pot să fac extragere, adică n-am unde să-ți dau premiu să te contactez. Avem încă 5 minute, băieți, încă 5 minute. Am cenzura, da? Oricum ați văzut de la denumire, nu? De la denumire, cel mai forță, băiat. Petrișor verde. Să fie în gura ta, petrișor verde. Ia mă, Daniele, ce dai acolo? Incredibil, dude. Incredibil, dude. Ghiciți cu ce este, nu, n-aveți cum să ghiciți. E că vă dau, până să iau cenzura, vreau să-mi spuneți cu ce credeți voi că este acest artwork. Vreau să-mi spuneți cu ce credeți că este acest artwork. Nu o să ghiciți. Cum, mamă, n-ai de-ați ghicit? Bă, am cenzura pe ecran. Mă, am cenzura pe ecran, what the... Cred că ați intrat, cred că ați intrat pe altor. Aaa, după... Aaa... Trebuia să fiu acoperit și numele. Da, nu mai are sens. Viața mea s-a ruinat. Dar la asta nu v-ați fi așteptat, că am făcut și o rimă. La asta nu v-ați fi așteptat. Băi, cât de bine arată artwork-ul ăsta, mă. E copiată, lol. Am pus cu GGPSG, cu Cupa și cu Piper. Dar totuși, e fără drept de apel foarte tare, adică și conturul și absolut tot. Merită calificată în finală, o pierdut finala. Cum se pierde finala? PSG-ul a câștigat finala. Bă, dar cum ar fi
Încă puțin și facem 11.000 de like, nu uitați de butonul de like. Cum ar fi să dăm și noi de Maradona pe Brawl Stars? Hai să o calificăm, GG. Deci 4... Deci cum ar fi să vedem, a făcut pe cineva pe Maradona în Brawl Stars? A făcut cineva pe Maradona? Bayern a câștigat. Maradona e mort de ieri, iau zice. Eu zic dacă l-a făcut cineva pe Maradona, nu că e mort, că Doamne ferește, știm că a murit. Dar așa, drept omagiu. O să-ți dau Daniele, dar nu acum, pentru următorul live dacă e. Vreau eu Brawl Pass-ul, păi dacă îl vrei bro, trebuie doar să te înscrii. Codul Mădălin pe Rocket League. Nu știu dacă e cu creator de conținut, dar n-am cod de creator pe Rocket League. Doamne, ce spam, încă e spam foarte mare pe chat. Arthur cu Leon. Mapă Sandy Fire. Stai că nu se vede codul. No, nu vine să cred așa ceva. Deci nu vine să cred așa ceva. Nu știu ce să fac. Nu știu ce să fac, băieți. Deci pe bune că nu știu ce să fac. E Sandy, ok, am văzut și eu asta că e Sandy. Dar nu știu ce să fac. Fai de capul meu. E copiată. Bă, dar uitați-vă cât de bine arată. Băi, cred că e cea mai... Nu vreau să influențez cu nimic, dar... Cred că e cea mai spectacol de asta seară, să-mi bat piciorul de nu. E super bine făcută, bro. E de pe net. E de pe net mapa, dar el a făcut-o cu mâna lui, practic. Sunt de pe net mapele astea? Păi da, mă, bro, nu zic nimic cu chestia asta, dar le-a făcut el cu mâna lui. Chiar dacă s-a luat și s-a inspirat de pe net, e logic. Da, gata, orele. E 7 fix. Asta ar fi a 18-a. 18-a, da, trebuie să o calific, nu pot, scuze. N-am cum să nu o calific, sincer. Am făcut 3 schițe, am lucrat destul de mult. Fain tare, bro, fain tare. Deci legend. Legend Sandy numărul 2. O să fac cumva. Deci mai trebuie încă 2 mape. Ok, chiar dacă este 7 ceasul, l-am calificat. Este genială mapa. Nu aveam cum să nu o calific. Mai luăm 2 mape să calificăm în final. Fie 20. Dacă tot ne-am întins până acum. Ia să vedem. După ce o să le luăm din nou la capăt. O să vi le arăt pe toate, eu o să fac un stroll pool, o să vi-l dau pe chat, iar arătându-vă toate mapele, voi o să intrați și să votați care vă place cel mai mult. Eu am făcut pe Maradona, ia mă să vedem. Am făcut pe Maradona în 2 minute. Poate apare Maradona cu cioacă. Te-am, ce am scris greșit? A, păi stai mă că e troll, ești nebun. Trebuia să-mi iau după cifrele care sunt. Hai că a făcut. N-a făcut. 100% în finală. Ia mă, uimește mă. Dacă nu 100% ban. Da. 100% ban. Măcar e bine că nu a făcut nicio cioacă. Ceva. A lăsat simplu. 100% bani, asta zic. Arthur de Crăciun insane. Da. Sigur, sigur. Sigur că da, zici că e Crăciun. Zici că e leșinat de foame, zici că...
Zici că l-a mâncat mâța, zici că vreau glume cu acest brad de Crăciun, pom de Crăciun. Fir de discuții, fir de glume cu acest pom de Crăciun, băieți. A leșinat pomul. S-a pălit. Numai Crăciunul e. Bradu copilul minune. Parcă e plop. Turtit. Tai. L-ai strâns cu cureaua, insind a nebunit actul că l-a făcut. Dacă nu dați like, vă bat. Am murit de Crăciun. A făcut infarct, cred că e copiat de la un handy. Mamă, da, hai că o dați. Deci că e expirat. A leșinat copacul, băieți. Ei au fost făcut la Caterinca, văd, bro, văd, observ. A leșinat bradul. A, stai să închid asta. Hai să mai vedem, încă două, bă, nu mai găsim două mape să le calificăm, că îi dăm drumul atunci. Și-a făcut 15.000 de like-uri, vă mulțumesc suflet, băieți, pentru 15.000 de like-uri. Cred că ar fi cazul ca să-i dăm drumul la finală, la câștigători. Ia mă, mapă cu Moș Berilă, a zis cineva. Ia mă, să vedem pe Moș Berilă. Da, așa că l-am scăpat. A, gata, aici. Bă, dar vezi că e tare. Nu e Moș Berilă, Moș Berilă, dar nu cred că e complet. Sincer, nu cred că e complet, băieți. Sau așa ar trebui să arate Robo Mike. Ce ziceți? Moș Belitu? Ce ziceți, boys? Asta am fost și eu mai devreme. I-am zis să o termine. Nu cred că e completă, nu cred că n-am skin-ul pe contul ăsta, n-am pe contul mare. Stai Moș Perlitu? Da, nici pe chat. Hai mă să o calificăm, chiar dacă nu-i terminată. Asta depinde doar de voi dacă vreți să fie, să câștige sau nu. Hai să o calificăm să fie a 19 și mai avea nevoie de o simplă. Deci punem așa, de la senzație. Robo Mike. Și 20, ultima mapă care ar trebui. Ok, nice, bun, perfect. Și ultima mapă, ia să mai avem, să mai vedem. Ultima mapă și dăm drumul la finală. Ultima mapă, băieți, ultima. Vreau să dați tot ce puteți din voi. Un artwork muncit. Nu știu ce să zic. E Rico cel vechi. E Rico cel vechi. Dar nu poți să distingi. Uite, la pălărie, la... Nu poți să-l distingi foarte bine. Nu poți să califici în finala. Nu pot. N-am cum să calific, sincer. E prea... E umflat prea mult Rico ăsta cu din alea de torțe din acelea. Și nici pălăria nu e cum trebuie completă. Da, nu pot, scuze. N-am cum să calific. Asta e cap de gumă. Cap de gumă. Hai mă, nu mai găsim nimic. Sunt foarte multe, uite, Arthur cu Nani. Mă îndoiesc să fie chiar Nani. Băi, nu vine să cred așa ceva. Deci băieți. Nici nu se pune problema, aici ne oprim. Asta o să fie ultima mapă calificată, băieți. Sunteți pregătiți să o vedeți?
Deci nici nu vă așteptați, chiar este nani, deci chiar este nani. Dar nu vă așteptați la o așa nani. E fake, arată, da. Fiți atenți aici. Fiți atenți. Ce ziceți? Seamănă cu nani? Finală direct. Spuneți, băi, spuneți. Abla de nu seamănă gen izbitor. N-ai cum, frate, deci n-ai cum să nu califici. Arată super, deci cred că dacă mai făcea și prin în jur, dar nu știu dacă mai ieșea foarte bine, să mai fi făcut ceva pe acolo, să mai fi umplut, cum s-ar spune. Sau măcar cu apă. Da, nu știu de ce n-ar fi pus apă pe margini. Gen un fel de portret, cum ar fi un portret. E cam basic, dar se vede că am muncit. Bă, nu știu cât de basic să fie. Chiar arată bine. În finală. Deci King of al 20-lea. King of R. Mihai Nani. Mapă Nani. Bun, aici se oprește concursul de astă seară. Bine, se opresc gen echipele. Ți-am trimis pe Insta, ok, numai puțin. Să vedem dacă vei califica, gen vei câștiga tu. Acum o să luăm toate mapele de la cap la coadă. Eu o să fac un stralpul, nu uitați de butonul de like. La 12.000 o să facem strategia de Brawl Pass. O să ies, o să intru la poze. O să luăm prima și prima este Quick Striker, mapă inimioară. Stai așa, nu. Nu, e mapă Liliac. Mapă Liliac. Mapa de Liliac este aceasta, prima. Deci, băieți, mapele sunt în felul următor. O să fac imediat strălpul și o să vi-l arăt. Gen numărul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și așa mai departe. Nu este nicio problemă. Deci, prima mapă o avem pe aceasta. Este mapa lui Liviu, mapă Liliac. Deci să le țineți minte, ok? Eu o să le pun în ordinea pe care vi le arăt eu acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bam, bam, bam. Bun. Deci prima este mapa Liliac a lui Liviu. A doua mapă este mapa lui Cristi Boss, mapa Mortis, fața lui Mortis. Deci fața lui Mortis, vi-l vă las așa puțin, o să mai arăt după aceea încă o dată pentru a vă stabili pe care să votați. Cea de-a treia este a lui Ionuț, mapa Dragon. Dragon cu 3 capete. Dacă stați așa puțin să vă uitați la distanță, chiar arată 3 capete, gen, cu 3 capete și așa mai departe. Bun. Cea de-a patra este a lui Puig Striker, mapă inimioară. Adică e un fel de inimioară cu cruci. Ceva așa mai... Nu vreau să vă încurajez. Nu vreau să vă încurajez, asta este cea de-a patra mapă. Cea de-a cincea mapă este a lui Pâlâm Bogdan. Stai așa că nu mai am scris aici. Lu. Mapă Lu. Așa, mapă față Lu, ca să zic. Deci asta este cea de-a cincea. Asta e fața lui Lu. Cea de-a șasea este a lui Pochiz, mapă de Crăciun. Mapa de Crăciun pe care am calificat-o. Cea de-a șapte este Noben Hacker Pro, mapă de Cameleon, care are o limbă destul de mare și curge așa ori bale, ori sânge din limbă. Asta este cea de-a șapte. Cea de-a opte este a lui High Florin, mapă cu J. Adică cu mine. Acum nu vreau să influențez cu nimic. Este decizia voastră. Nu votați nimic. Nu votați nimic. Nu dați nicio notă. Eu doar vi le arăt. Vi le arăt și după aceea o să pun linkul. O să pun linkul ca să voi să intrați și să votați care mapă vă place vouă cel mai mult. Și după aceea o să mai arăt o dată și asta este tot. Bun? Bun. Deci asta este numărul. Puteți să notați dacă aveți unde. Păi știți de ce? Mersi pe donații, numai puțin să le arăt băieților mapa și o să las linkul la tine la canal, ok? Mersi mult pentru donații. 9 euraj, 28 tot cu taxe. Așa, deci like la live. Să se mențină like la live. A lui High Florin este asta. După aceea, Năie Golanu, mapă față Mortis. Care mi-a plăcut mie și am zis că seamănă cu un strigoi din Scooby-Doo. Bun.
Ce a dat 10 este Ninja Boy mapă de Colt. Stai, ce? Deci mapă față mortis. A, nu, asta nu e calificată, Asta nu se pune, deci asta nu se pune, asta este următoarea. Deci asta nu se pune. Nu se pune, băieți. Deci, după aceea mapă Colt, Ninja Boy. Asta este cu Colt, dar este cam incomplet, nu are picioare, are decât de aici, de la brâu în sus. Asta e cu Colt, ok. După aia, Attractic, mapă King Lu. Asta este King Lu. O las așa puțin să vă uitați peste aia și să vă dați o părere. După aceea, avem Lucky, mapă Jin. Care dacă stați așa de la distanță... Sunt un pic green screen-ul. Dacă stați așa de la distanță... seamănă cu un Jin. Seamănă cu un Jin, doar că e cam dolofan. Bun, asta este cea de-a... stai așa. Cea de-a 12-a mapă, Lucky, mapă Jin. Cea de-a 13-a este de la FKK Alin, mapă Surge. Este practic fața lui Surge, un fundal, un avatar cu mapa lui Surge. Bun. Cea de-a 14 este de la Swag, mapă Capră. Este de fapt un dragon care scuipă flăcări, dar poți să o iei și cu o capră care vomit. Acum, cum vreți voi, cum stabiliți, este alegerea voastră. Bun. Cea de-a 15 este de la Cămărăzvan, mapă Sandy, care avem două mape de Sandy, deci atenție mare. Numărul 15 este de la Cămărăzvan, mapă Sandy, o să pun mapă Sandy 1, de să știți bine, da? Prima este a lui Răzvan, mapă Sandy 1 aceasta, că mai avem o mapă Sandy 2 care o să fie, și o să vedeți imediat. Ok? Bun. După aceea avem de la 16, Maria Elena, mapă de Crăciun, pom. Pom cu om de zăpadă, cu casă, mai puțin că n-am înțeles apa aia de sub omul de zăpadă, pentru că omul de zăpadă nu stă în apă. Măcar de punea și ceva acolo, dar asta rămâne în aprecierea voastră să decideți pe cine votați, ok? După aceea avem 17 de la 4 Urareș, Piper PSG. Asta este că a câștigat PSG-ul, a făcut cumva și o cupă și Piper care... Piper pe care am mai văzut-o destul de multe ori. Destul de multe ori, dar la fel dacă vă place foarte mult, este numărul 17. Cea de-a 18 este mapa lui Legend, Sandy numărul 2. Deci Sandy numărul 2, numărul 18, băieți. Avem Sandy numărul 1, deci Sandy numărul 1, să țineți minte, Sandy numărul 1 și Sandy numărul 2. Ok? Numărul 18. Numărul 19 este o mapă cam incompletă, dar am calificat-o pentru că... că e destul de complexă. De la senzație, mapă Robo Mike. Asta este numărul 19. Iar mapa numărul 20 este ultima mapa Nani. Mapa Nani a lui King of Air Mihai, pe care v-am arătat-o mai devreme. Acum, eu o să fac un stroll pool rapid, o să dau imediat și linkul de promovare și o să vă las linkul, vin mai arăt încă o dată și vi-l arăt ca să votați voi. Stați mai puțin să fac și un stroll pool. Adică stroll pool, ce înseamnă stroll pool? O să fie un link unde voi o să votați care mapă v-a plăcut cel mai mult. Așa, numai puțin. Punem așa, titlul, care mapă crede... Nu mai spama Golanul, nu mi-a influențat pe băieți, te rog din suflet. Care mapă... Nu, stai să spunem. Care mapă vreți să câștige, să câștige finala? Bun. Description, nu pun nicio descriere. Answer, punem 1. Prima mapă, mapă inimioară. Inimioară. 2. Mapă Avatar Lu. Numai puțin, băieți, numai puțin să fac și eu stroll pool-ul. Bă, cine v-am dat? Băi, că eu vreau să fac... Deci nu vine să cred așa ceva. Mi s-a resetat asta, mă. Nu trebuie să dau enter. Vai, nebunesc. Care mapă vreți să câștige finala? Numai puțin. O să-mi ia ceva ca să fac toate astea. Deci avem 1. Nu, e mapă Liliac prima și prima dată. Mapă Liliac. 2. Avem mapă Mortis. 3. Mapă Dragoni.
4 mapă inimioară. Numai puțin, aveți și puțină răbdare ca să trec și eu aici toate astea. Mapă avatar lu 6, avem mapă de Crăciun, mapă de Crăciun. 7, mapă cameleon. 8, mapă cu mine, mapă cu mine. 9, mapă avatar mortis. 10. 10. Mapă Colt. Mapă King Lu. 11. Mapă King Lu. 12. Mamă, ce spame pe chat. Mapă Jin. Mapă Jin gras, spună. Mapă Jin gras. Știe băieții? 13. Mapă Search. Mersi mult, Karma. David Busă, bine ai venit, David. Te pup, bro, mersi, fain. Deci mapă Search 13, 14 este mapă Capră sau Dragon, cum vreți voi, am pus așa. 15 avem mapă Sandy 1. Deci să se menționeze mapă Sandy 1. O să vă mai arăt imediat. 16 este mapă de Crăciun pom. Mapă de Crăciun cu pom. 17, mapă Piper PSG. 18, Sandy numărul 2. 19, mapă Robo. A, dar să pun aici mapă Sandy. Așa, mapă Robo Mike. Iar 20 avem mapă Nani. Așa. Pivot only via direct link. Allow multiple choice. Nu, n-o să pun asta cu allow multiple choice. Voter must enter their name. Nu. Ăștia sunt toate. Ia să vedem, create pool. Așa, perfect, băieți. Perfect. Le avem aici. Eu o să vă dau imediat linkul. Stai să vedem dacă va funcționa linkul, numai puțin. Vă las linkul și vă arăt cam cum o să fie. Da. Funcționează. You are me right are temporary. Claim your partner așa, de free account. Nu vreau asta. Deci, chestia asta în felul următor. Eu o să vă dau acum un link. O să fie, uite, cam așa o să fie, captură de display. A, nu merge captura asta de display, numai puțin că o să fac o captură de display. Așa, bun, perfect. Deci o să, oh my god, man. Nu mă mai văd, gata. O să facem așa. Deci eu o să vă dau imediat link-ul, voi aveți aici toate, toate astea de votat, bun? După ce voi votați, gen o să vedeți, uite aici jos, vedeți vot, apăsați gen pe ce vreți voi, apăsați pe ce vreți voi de aici și apăsați vot. Și o să văd rezultatele, ok? Ok, văd că este și reclamă. Vă dau chiar acum link-ul. Stai să mai verific o dată dacă merge. Mă dau la ce nu trebuie. Deci, acesta este link-ul. Moderatorii poate să mai dea și ei. V-am dat link-ul pe cea, nu mai spamați, vă rog din suflet, nu mai spamați, trebuie să votați. Trebuie să votați, băieți, nu mai spamați. O să-mi arăt imediat mapele, după numere, ăsta este strollpool-ul. Așa, Daniel, dar nu mai spama, nu spama foarte mult. Nu spama, ooo, Daniele! Mama, e rup chat-ul, bro, dă-i, dar dă-i așa mai rar, nu spamat în continuu, înțelegi ce vreau să zic? Ca să-mi arăt la băieți. Nu mai spama, nu mai spama. Ia să dăm rezultate, dacă dau rezultate. Se văd în timp real? Da, se văd în timp real, refresh rezultat. Deci rezultatele
sunt deja în timp real. Eu le am aici. Am rezultatele în timp real, băieți. Votați în continuare și vă arăt încă o dată. Deci eu am rezultatele aici. Voi în timp real puteți să le votați. Deci voi în timp real puteți să le votați. Aveți acolo Astral Polo. Vă mai pun și eu Astral Polo. Hai să vă mai arăt încă o dată mapele. Deci, chestia asta în felul următor. Prima și prima mapă este mapă Lilia. Deci numărul 1. Hai să trecem. Asta. Prima mapă, numărul 1, este mapa Liliac, pe care o vedeți acolo ca să votați. Cea de-a doua este mapa Mortis, mapa Avatar Mortis. Cred că așa este trecută, nu? Numărul 2. Da, mapa Mortis, mapa Mortis este trecută. Numărul 3 este mapa Dragoni. Numărul 4 este mapa Inimioare. Inimioară, mapa Inimioară. Mapa Față Lu este numărul 5. Numărul 6, mapă de Crăciun. Numărul 7, mapă Cameleon. Numărul 8, mapă cu mine. Numărul 9, mapă Față Mortis, adică Avatar Mortis este trecut. Mapă Colt. Mapă Colt este la numărul 11, numărul 10. Numărul 11, mapă King Lu. Numărul 12, mapă Jin. Numărul 13, mapă Surge. Numărul 14, mapă Capră sau Dragon, cum vreți voi. Numărul 15, mapă Sandy 1. Numărul 16, mapă de Crăciun, Pom. Numărul 17 este Piper PSG. Sandy numărul 2. Mapă Robo Mike numărul 19, iar numărul 20, mapă Nani. Și acum, dăm din nou refresh. Avem foarte multe voturi. 1336 de persoane au votat și avem foarte multe voturi, mai las puțin. Mamă de-o, deci nici măcar nu este o distanță foarte mică. Deci nici măcar nu este o distanță foarte mică de voturi. Este extraordinar de mare și de mare gen diferență foarte mare. Nici nu mă așteptam. Deci nu mă așteptam să fie șansa gen diferența atât de mare. Nu înțeleg de ce v-a v-a plăcut atât de mult. Mi se pare wow. Nu Nani de pe fundal, nu Nani de pe fundal. Mai las, linkul este acesta. Mai las, nu mai las. Hai mai stăm puțin, oricum se vor face 12K și vom face și extragere de Brawl Pass. Dar nu cred că nimic se va, nu se va mai schimba absolut nimic. Deci nu cred că se va mai schimba. Este 41%, 41% versus 9% locul 2 versus 6,41% locul 3. Deci suntem ca la electorale, bro, ești nebun? Deci nu vine să cred așa ceva, ce diferență extraordinar de mare. 41% versus 9%. Deci, cred că avem câștigătorul deja. Avem 1475 de voturi, hai că aștept până la 1500 de voturi. Dar numai, nimic nu se va mai schimba. Deci nu se va mai schimba nimic. Încă 15 voturi. Încă 10 voturi. Nu se va mai schimba absolut nimic. Încă 5 voturi. 1503 voturi. Bun. Sunteți pregătiți? Deci, mapa care a câștigat prima ediție de finală. Gen, da, este prima ediție cu premiu. De fapt este a treia ediție parcă cu mape de artwork. Deci mapa care a câștigat finala de artwork 2020, prima ediție, este mapa cu, nu se vede tot. Este mapa cu dragoni, băieți. Mapa cu dragoni care are un vot de 40,65%, 611 voturi versus mapa de Nani care este locul 2, ultima mapă practic, numărul 20, 8,92%. Și mapa Sandy numărul 2 pe care gen o avem aici pe fundal este numărul gen locul 3. Deci voi ați ales și câștigătoarea gen primei ediții să fie mapa aceasta.
Deci câștigătoarea este această mapă, băieți. Mapa de dragoni cu 611 voturi. Deci mi se pare insane, o diferență extraordinar de mare. Extraordinar de mare. Deci câștigătorul ăsta, hai să punem aici câștigător, numărul. Deci mapă dragon Ionuț. Ionuț, te rog din suflet să-mi dai tag pe Instagram, dacă și pe live, să-mi dai tag pe Instagram cu dovada că e contul tău, gen poza ta și și avatarul, gen poza aceasta, ok? Bă, nu mă așteptam, sincer. Deci locul 1 este mapa aceasta care a câștigat. A câștigat oferta de pe shop. Deci oferta de pe shop. Iar locul 2 este mapa de Nani. Deci locul 2 este mapa aceasta. Aceasta este locul 2. Iar locul 3 este mapa de Sandy numărul 2, aceasta. După aceea avem mapa Piper PSG, mapa King Lou, mapa cu mine, 63 de voturi, mapa Cameleon, mapa Sandy 1, mapa Avatar Lou, mapa Surge, mapa Inimioară, locul 4, mapa Colt ultimul loc, mapa Jean Grass penultimul. Bună, Mădălin, te salut, Alex, mersi mă pentru nație, bro. Deci câștigătorul este Ionuț. Deci te rog din suflet, Ionuț, să-mi dai tag pe Instagram cu dovada contului că e contul tău și cu imaginea, gen cu... Oricum pe tine te știu. Tu poți să-mi arăți, să-mi dai tag și să-mi arăți gen toate mapele, că tu ai mai multe mape de dragoni. Mai multe mape de dragoni. Te fac și promovarea la chestii. Bun, felicitări încă o dată. Hai să spunem un... un Gigi Ionuț pe chat. Sau felicitări Ionuț, cum vreți voi. Haideți cu un felicitări Ionuț pe chat acolo. Că practic el a câștigat. Nu mai are sens să mai dau refresh. Mai dau refresh, dar... Am mai dat un refresh, dar nu s-a schimbat absolut nimic, băieți. Deci, prima ediție. N-am o șampanie să deschid. Bum, bum, bum. Hai că șampanie pentru... Pentru azi. Mai scumpă șampanie decât premiu. Mai scumpă șampanie decât premiu, băieți. Da, nu se mai schimbă absolut nimic. Acesta este rezultatul final. Final cu confeti. Stai să o mai arăt o dată. Deci, rezultatul final cu confeti. Am făcut și 12.000 de lei cu să faci și extragerea, mai puțin să fac o promovare, că am la pistie acolo. O promovare. Bun, asta pot să-l înc... Hai că mai avem și la Raul. Hai că o promovare aici, dacă se poate, un icon Raul, numai puțin, numai puțin. Că mai am de făcut o promovare, facem extragerea de Boropress și după aceea o să venim și la tine cu promovare, ok? Mersi mult pentru donație. Așa, bun, eu o să închid asta tabul de aici pentru că nu mai are sens, deja am aflat câștigătorii. Nu mai are nicio treabă. Stați așa, numai puțin, să facem promovarea la piste, băieți. Facem o promovare, să fac 1000 de abonați. La momentul de față are o... Mamă, 1000 piste, ești nebun la cap, 1000 de abonați și tu ai 110 abonați? Frater, dar cine sunt eu, PewDiePie? Hai că dacă vrei cu 10 euro să faci 1000 de abonați. Și ți-am zis, dacă ar fi să fac 1000 de abonați la cineva din 10 euro, că până acum aș fi fost milionar. De-ar fi fost așa ușor, ar fi mers așa ușor cu promovările. Ăsta este linkul de la piste de la canal, dacă doriți să ajutați și pe el cu un subscribe. O să facem imediat extragerea de Brawl Pass. Deci v-am lăsat acolo linkul, dacă doriți să îl ajutăm și pe piste cu subscribe, da. Mie de abonați e super greu ca să putem face. Am lăsat linkul pe chat. Dacă doriți să îl ajutăm. Bun. Și acum hai să facem extragerea de Brawl Pass, pe care toți o așteptați. Deci mă voi băga și eu puțin la niște misiuni, să trăim misiunile. Aolo, stai așa puțin că eu sunt... Eu să post aici. Vă mai zic încă o dată ce trebuie să aveți. Abonamentul pe public. Stai așa că se va vedea asta. Trebuie să aveți așa. Abonamentul pe public. Am apăsat pe ceva. Aolo. Mamă, bine că am închis ăsta, băi, cât de inspirat a fost. Să se apăsese pe ofertă. Lol. Deci, trebuie să aveți codul Mădălin pe shop. Codul Mădălin. No, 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 nu spamați Lu, că schimbăm, băieți. Nu fiți golani, că schimbăm pe Lu. Ne schimbăm pe Lu. Deci, codul Mădălin pe shop, butonul de like, subscribe, follow pe Instagram, pentru că acolo dăm premium. Hai să facem extragerea să intrăm. Nu spamați Lu, că schimbăm, v-ați obișnuit cu Lu. Nu mai merge treaba cu Lu, băieți. Gata, v-ați dus cu atâta lu. Eu ce spamează băieții lu? Ce s-au obișnuit băieții cu lu? Noi nu uitați că noi schimbăm de fiecare dată, noi suntem șmechirași de fiecare dată.
Așa. Deci, hai să pun captura de display. Captura de display. Așa. O să pun așa. Deci, semnul exclamării. Era să pice asta. Semnul exclamării P-E-S-S. Niciun semn exclamării lu. Semnul exclamării P-A-S-S. Că până la urmă este un PES. P-A-S-S, nu P-E-S-S. P-A-S-S. Semnul exclamării P-A-S-S, nu P-E-S-S. Doamne, deci băieții scriu cum aud. Ok, deci semnul exclamării P-A-S-S. ...207 înscriși, 225. Dar de ce din toți care sunt pe chat? Că uite cât sunt și sunt neeligibili. 286, 300. Hai să mai lăsăm. Deci știți ce aveți de făcut. Butonul de like, codul Mădrin pe shop, subscribe, follow pe Instagram, pentru că acolo vom da primii și voi verifica dacă mă aveți la follow. Instagram, mădrin.azian23, știți deja chestia asta. Și totodată, Ionuț, cel cu mapa de dragoni, să îmi dai tag pe Insta ca să-ți pot da premiu oferta, ok? Okidoki. Gata? E perfect? Îi dăm drumul? Avem 568 de persoane înscrise. Mamă, deci e nebun, e mare, frate. Când vine vorba de extrageri, nu mai te înțelegi cu chat-ul. Hai să-i dăm drumul. 3, 2, a, stai, stați puțin. Am uitat să mă scriu pe contul secundar. Ia să vedem, sunt înscris? Nu mă înscrie, bro. Sau e lag? Mă, care-i faza? Man, you gotta have that time where you just like disconnect from the scene, just the... Nu mă înscrie, bro, băi, spam pe chat prea mare, 927. Nu mă înscris, 938 de persoane, vai, doamne, lasă-și. Vreau să mă înscris să văd doar care sunt șansele să câștig. Let's go! Rolit, 959 de persoane, se mai așteptă până la 1000, oricum o să fie super greu, din 1000 de persoane în Brawl Pass. Bine, depinde că poate nu au... Gen, poate nu au codul Mădrin pe shop, poate nu au follow pe Instagram, multe alte chestii. 997, 1000, rolit! I'm Eddie, by the way, din 24 februarie 2019. IMT, de fapt, nu I'm. Ești pe live, Eddie? Ești pe live, brother? Numai puțin, că vreau să fac o setare. Vreau să fac o setare ca să... Deci un minut. Are la dispoziție un minut. O setare ca să se vadă comentariul și să-mi dea tag-ul și tot ce trebuie. Mai puțin. Ok, a spus salut. A spus salut. Așa, gata, perfect. Deci fiți atenți aici ca să vă arăt dovada că a spus salut în 032. Bun. Edi, vreau așa de la tine. Tagul de la cont. Deci să-mi lași tagul de la cont. Tagul de la cont înseamnă... Stați așa puțin să arăt. Deci, vreau să-mi lași tagul de la cont de aici. Tagul tău, numele contului ca să verific codul și după aceea și pe Instagram. Instagram văd că de la ei da deja. Deci neapărat vreau asta, chestiile astea. Totuși este din 24 februarie 2019, este super mult abonat, de super mult timp. 24 februarie, face aproape 2 ani februarie. Lol. Și încă e aici alături de mine și cred că sunt mult mai mulți care sunt aici alături de mine de atâta timp. Testăm dacă îmi dă tagul cum trebuie și numele și tot ce trebuie.
Face aproape un an. Bro, trecem în 2021, cum să fac un an aproape? Eu sunt din 2017, Sunt aproape 3 ani. Eu de 3, uite că mai avem persoane. Haide, bro. Bine, o să ia ceva, cred că o să găsească tag-ul. I-am făcut setarea specială. Din setarea specială ca să poată să scrie. Stai mă, așa să te eu captura asta de display. Cine a câștigat? A câștigat IMTAD, by the way. Dar văd că mi-a lăsat decât Instagram-ul. Bro, nu-i de ajuns să-mi lași doar Instagram-ul. Trebuie să-mi lași tag-ul contului și numele. Stai să scriu pe foaie. Au, Doamne. Mergi mai prost că nu reține tag-ul. Gata mă, ia să vedem. Și lasă-mi și numele, bro, lasă-mi și numele. E de eroare la crei, bă, se întâmplă că se... What? Dați de la Virtual Track Manager 2, să mă poți ajuta cu promovare pentru jocul Virtual Track Manager 2 pentru Android și iOS, joc. Salut. De management cu camioane, mamă. Nu-i canal, gen, este joc. Eu să le spun băieților, deci se numește Virtual Track Manager 2. Dar nu prea am cum. Acesta este Virtual Track Manager 2 Tycoon. Eu să le spun băieților, bine, au auzit deja de el. Dacă sunteți interesați. Deci Virtual Track Manager 2. Nu știu dacă este chiar acesta Tycoon Tracking and, Company. Că a zis că este și pe iOS și pe Android. Și primul vă care 500k care zice Virtual Track Manager. Ah, cred că este același. Uite, văd că e destul de interesant cu tir, cu camioane. Interesant. O dai cu Eddie, ok, stai să verific, Eddie. Uite că a scris aici. Mai puțin ca să verific eu. Așa, hashtag 28 G8QJPJG. Bun, o dai cu Ediro. Da, e în regulă. Și codul are de... Stai puțin. 25, sunt 7. Nu, 21. 26, sunt 5 zile. Nu, sunt 5 zile, ok. De pe 21 l-are. Are codul băgat de pe 21. Am crezut că genul are de pe 2... Am crezut că a trecut 7 zile și că n-avea cum, că odată la 7 zile codul expiră de pe shop. Da, bro, e ok, Eddie, e ok, de 5 zile l-ai, e perfect. Deci, câștigătorul, stai să văd și pe Insta. Deci mai mult ca sigur este câștigătorul oficial. Eu am crezut că gen trecuseră 8 zile și acolo apărea că e gen de peste 7 zile. Da, mare la follow, e ok. Cred că apare deja, că urmărește și tu. Hai mă, focalizează camera nebună. Oricum se observă că e din 3 cuvinte, practic, urmărește și tu. Dacă nu te urmărește, gen apare decât cu urmărește. Deci îți dau mesaj, bro. Chiar dacă văd că e cu fon, ai tu. Ți-am dat mesaj după live, o să te ajut cu brul pe ok? Bun, este câștigătorul, băieți, este câștigătorul de astă seară. Deci oficial, original, are tot ce trebuie. Codul Madrin pe shop, abonat la canal, Instagram-ul, like-ul, tot ce trebuie. Felicitări, Eddie. Ți-am dat mesaj pe Insta să răspunzi, ok? După live ca să-ți pot da pe sub.
Și oferta la fel să-mi dea tag pe Instagram, Ionuț neapărat. Ionuț, ok? Ajungi la serie și pe aia vreau să fac niște misiuni. Cât timp ăsta de mi-a mai rămas, vreau să fac niște misiuni. Deci, dacă doriți și sunteți interesați, se numește jocul Virtual Truck Manager 2. Dacă sunteți interesați de vreun joc cu camioane. Și mai rapid giveaway. Băi, culmea e că l-am prins din prima, lol. Eu din prima l-am nimerit. Ceea ce mi se pare insane treaba asta. Am stat ultima dată să fac extrageri o grămadă. Deci ultima dată am înnebunit când am făcut extragere. Primul extras, primul câștigător, exact. Și vechi. Și vechi, din 2019. Aproape 2 ani. Că mi se pare super tare chestia asta. Și stai să deconectez eu ăsta aici. Facem niște misiuni. Ah, și mi-am de făcut o promovare, cred că la Icon Raul. La Icon Raul mai trebuie să mai fac o promovare. 2018, da, știu că sunteți și de mai mult timp. Clar. Mai puțin. Să pun eu ăsta aici. Like-urile. În regulă. Noi ne primim pinurile? Nu știu. A anunțat undeva chestia asta? Bine ar fi să se trimită. Da, nu prea cred. Să fim sinceri, cam degeaba unii sunt abonați vechi dacă nu sunt activi pe live-uri. Na, acum nici asta nu ai de unde să verifici foarte mult. Nu mai pun. Bun. O să fac dimisiuni, poate o să facem, deci mâine cred că o să facem pauză. Ia sâmbătă. Sâmbătă o să revenim. Poate cu un Brawler Rank 30. Să vedem. Ați vrea sâmbătă să facem un live special de weekend. Cu, să vedeți, o Amber Rank 30. Ați vrea să facem ceva special? N-a fost corect? Mă, de ce n-a fost corect? Ia spune mie. Spune tu mie ce n-a fost corect și... Ce mă, păi azi e Bounty. Și Brawl Ball, ok. Da, te rog, da. Ok, ok, o să vedem ce echipă ne facem. Tu la fel probabil de români sau nu știu. Poate luăm pe stats și vedem. În contrație de 10 euro, acela este VTM2. A fost lansat de nici 24 de ore, de aceea are puține descărcări momentan. Mulțumesc. Da, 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 da. Deci, intrați pe Magazin Play, cei care sunteți interesați, și căutați Virtual Truck Manager 2 și îl găsiți. Gen primul este Virtual Truck Manager simplu și al doilea are 1000 de descărcări. Și este Virtual Manager, Virtual Truck Manager 2 Tycoon Trucking Company. O să lăsca și eu să văd cum este jocul, dacă este interesant. Uite, vă las aici, gen de numirea lui. Ce se numește? What the fuck? YouTube-ul mi-a trimis notificarea la live-ul de pe noiembrie. Suntem în noiembrie. Deci avem Bounty. Hai, este Bounty cu... Băi, și fiți atenți aici ce fac. Jocul cu Amber, să nu fie pentru trofee. Fa misiunea. Dacă se face 13k, îmi iai brawl pe... Bă, ce porcărie. Ce porcărie de mapă că se teleportează ăștia. Shelly, rupe-i fat! Mai numărul 1, Shelly. Du-te la Shelly, bă. Eu te Mortis? Mortis, bring her a few! A luat foc. Bă, da, ești nebună rău, bă, tara. Ne distram cu ăștia. Doar vreau să fac misiunea, băieți. Cred că o să fac rapid. De ce Mortis... Mortis a renunțat. Acum o să mai facem extrageri, deci mâine o să facem pauză, dar o să mai facem extrageri de pe sus.
Na, i-am dat foc acolo, dar n-am mai știut să mai scap. Deci o să mai dau brawl pe sur, băieți. Nu știu, mi se pare destul de insane cum fa băieții că nu câștigă. Eu nu am, n-am câștigat. E sfârșitul lumii. Tare curios cât damage am dat aici. 51.000. Da, heal, am și heal, da. Nu pot dau lai la o mapă de genul ăsta. Când fac eu tire, trezicea nerf lui, bă, nu prea cred, Mariane, nu prea cred că o să ia nerf, sincer. Bă, ești nebun la cap, au gadgetul la rotitor. Nu știu, mă, parcă Enza are damage-ul ăla împrăștiat tare rău față de trecut. Uite, vedeți? Nu mai poți să o mori instant. Clar că pentru bounty nu este foarte wow. Hai că a murit ăla. Uite și tu, frate, am mai rămas acolo și fără. Brock e blană să te joci. Cred că o să moară. Mamă, dar dați tot ce se poate pentru un om. Nice. Nice, bă, cum am reușit să-l omor acolo. Da, cred că o să moară. E ok, e ok, e ok. Oricum nu-i pentru trofee. Mă, nu l-a omorât pe Jin. Ok. Nu știu, mă, frate, mă, ce să zic. Cum a fost asta? Cine știe, intră o Clash with Madeline, o legendă adevărată. Clash with Madeline. Clash with Madeline, bro. Mi-a făcut de cu mortarul. Îți da pe tun cu bolovanul. Băteți-o, mă, pe aia acolo. Ia și joacă și el. Mai spar din bușuri. Că Piper va avea mult avantaj. Ia și joacă-te cu ăștia și bate-te. Ați vei juca cu abonații? Astăzi nu, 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 nu. Vreau doar să fac din misiunile acestea. Pentru că vreau cumva să fac tier mare. Piper va da aici mine? Ce agitată-i Piper.
Totuși. Totuși vreau să zic că stăm foarte prost. 25 la 18, acum nu mai stăm super prost. Am apropiați-vă dacă... Aoleu, a venit ăsta aici. Mamă, cum a scăpat, bă, băiatule, că s-a văzut pe apă. S-a văzut pe apă a sâmbetei. Că mi-a dat mie un puțifer. Nani, 88 de trofei. Păi, se putea? Să mi-l dea mie pe Nani? Scuze că nu ți-am zis la mulți ani. Stai nici pe Bronex, nu-i problemă. Bă, am de făcut o promovare, vreau. Am de făcut o promovare. Iar underdog, nici m-am uitat acum. Păi nu sunt eu copilul gen... Nu sunt eu tăticul maidanezilor? Nu-mi place mie să boostez maidanezii? Nu-i bula aici? Aaaa. Și la 21. De mă gheil, bă, dar sărăcie să mă, frate, bă. Bă, ultimii să, ultimele sărăcii să ăștia mă random. Uite, acum ce mai dat? Mi-a mai dat obi de 4 power-up. Așa, bun, am terminat. Mai am misiune Bounty Hill, Siege așa, Shelly, Solo Shadown. Ce mă, păi Solo Shadown? A, păi numai bună de Shelly. Păi numai bună de Shelly, bro. Da, am dat PS-ul. Nu mai bagă mă dă de când cu meciurile pe Brawl abia neghite. Unde să bag golanul? Păi sunt concentrat, nu vezi ce concentrat sunt. Cu meciurile astea nebune. Ia uite mă că m-a nimerit, ești nebun. Ia o să vină Bull. Stau la buș. Bă, cât de grețos poate să fie Max. De fapt, grețoasă. Deci cât de grețoasă poate să fie Max? Uite-te și tu, uite-te și tu. UITE! Dă-te morții.
dă-te mă, dă-te mă, dă-te mă. Deci că n-ai cum așa ceva, deci n-ai cum așa ceva, să nu poți fugi din cauza unui cactus. Deci n-ai cum așa ceva. Cel mai grețos brawler din joc, Max. Nu e bun, dar e grețos. Care hitul ăla infinit? LOL, ia uite-l pe ăsta, bă, ești nebun? Dă-te încolo, bă! Bă, cât de... Hai, cât de toxic poate să fie solo și de un mine, frate. De asta dădea mă să-și după el, mă, că era în buș băgat. Doamne, cât de toxic. Mai supor să nu știu. Că nu mai ai ce să mai facem. Nici pe bune că nu mai ai ce să mai facem solo și la. Shelly nici n-are un damage foarte bun de la distanță. Ce chile chat acum, lol. Din 5 ca persoane am mai rămas 2 ca. Da? Bling, bling. Al brawler ce e mega grețos, Carl. S-a făcut Timmy indirect. Da, rip. Am vrut neapărat să-i bag pe ăștia, pe fișeții ăștia. Pe ăștia doi. Am vrut neapărat eu. Chiar dacă m-a bătut Darius și a rămas la HP, am vrut eu chestia asta. Linkul de la icon Raul să-l las pe aceea. Nu, am zis Cox înseamnă creștin ortodox. Nu mai spămați. V-am dat cu ce înseamnă. V-am dat cu realitatea. Uite bă cât de OP Surge, mă, frate. Și n-ai cum așa ceva. Surge cred trebuie nerfuit mult mai mult.
Let's go! Bea foarte bun acolo. Ce să faci? Deci la icon Raul, vă las link-ul dacă doriți să ajungi pe la 118 abonați. Am făcut giveaway, am dat brawl pass-ul. N-ai ce. Impossible. Două Bea, îmi dau și încetinire, mai vine și Burley. Jocul ăsta n-ai ce să mai faci, pe bune. Nu văd cum ai putea să faci gen, cred că probabil cu Timmy foarte mult la trofee mari. Imposibil. Asta vin bine pe tine. Ce e acolo? Bull. Așa avea ce aș avea cu ăsta. Câte rozete. Am vrut neapărat să bat. Și câștigă botul ăsta de tara. Câștigă botul ăla de tara că n-a făcut nimic. Ce porcărie. Bea putea să câștige finala. Și la botul ăla care nici măcar n-a dat un hit cum trebuie cu tara. Bine, și eu brosc că m-am băgat pe bătaie. Mulțumesc mult pentru abonare, Denis Pasăre și Pavel YouTube. Pavele! Da mă, sunt rob, n-am ce să mai fac. Gen după un live de 3 ore, pot să mai gândesc. Pot să mai gândesc să stau să mă îndepărtez de acolo și să nu stau. Am zis, bă, mă duc pe aia și o bat direct, că nu mai am răbdare, sincer. Hai să mai fac misiuni și pe cont secundar. Gadgeturile vieții. Ți-ai șnația în gură. Sclav. Hai mă, nu dă de niciun om boscheți. Bă, deci ce teamă are în el să-mi va piciorul. Deci ce teamă a putut să aibă băiatul.
Am vrut neapărat să fiu gen, să iau target pe el. O șansă să mă bat cu el, prima mică îmi dă super ăla și knockback. A sărit de numă. Aș putea să profit de treaba asta. Am dat brawl pass-ul. Ia uite pe ăștia! Pe felie! Pe felie mă băgați. Da, știa și el că mai ai o șansă. Gata, bun, perfect. Ce mai aveam eu? Mai am la Siege. Bounty cu heal. Cu heal n-ar fi o problemă, că aș putea să rezolv rapid cu Poco, sincer. Deci, Poco aici. După aia Siege. Care crezi că e cea mai bună cromatică la momentul de față? Cred că mizez pe pe Sir și Colet. Colet am văzut că este foarte bună jucat. De jucat în 3v3. Dar și Surge, bro, e genial. Am la bătaie cu Bea. Bă, dar eu am ăla de damage? Nu vine să cred așa. Acesta nu știe să sparg alea. Aba, știu. Cred că o să fie easy busy, gen o să fac de aici. Țin în continuu cu viață. Hai, cât de toxic poate să fie Poco. Cât de toxic poate să fie Poco. Gata, am terminat misiunea. Bun. Deja tier 40. Și mai am damage pe Siege. Fai de capul meu ce mapă e pe Siege, bro. Aleu, bro. Da, am dat brawl pe sub, puteți dați like-ul înapoi și mai simul și pentru 13.000 de like-uri. Știți că eu tot timpul mă ținut de promisiune și iar mi-a dat underdog. A pus și la tureta, mă. Norocul nostru este că sunt brawler de apropiere. Thank you.
Asta e norocul meu. Cu ăștia ăștia sunt numărul 1 jucător. Mai bine joacă boții decât ăștia. N-am cu cine să fac push. Deci asta a fost avantajul meu, că ăștia sunt brawler de apropiere. Ok, nice. Oh, și Tureta din aia. Promovare, te rog frumos, mersi mult și succes. Mersi mult, Jorhinho. Lasă aici Discord-ul dacă doriți să intrați. N-a zis cu ce este, dar vi lasă aici. Ia mă, ce trofee aveau ăștia? 14.000? 9.000. Ce mă, ești nebun, trebuie să fiu... Trebuie să iau toți oamenii ăștia, zic. De acum abonați-mă, bine cu random. Nu, că o să-mi jucăm, da, cu siguranță, zic că nu mai joc cu random. Mă vine cu persoane de pe live, ca și am făcut și aseară pe Trovo. Dar acum să fac misiune este rapid. Bravo acolo. Pachi, te descurci, tăticu. Ai, trebuie să descurc. A rupt auto. Mai trebuie un singur, de fapt două hituri, două, trei. Fă ruleta în Brawl Stars, ce ruleta? Ah, nu mi-a venit superul. Să-l îndepărtez. Mi s-a apărat donație de 100 de euro, nu, bro. Bă, ești nebun, hai mă, vorbesc serios. Tot ca să mai dau un meci. Letă provocări gen să cumpere ofertă, să pierzi un meci intenționat, etc. Ce oferte, bro, în mare parte ofertele sunt toate cumpărate. Împinsă degeaba. Bravo, tată. Ai mă vieți. Hai că am avut echipă bună. Este bine și uite, mai dăm un meci bonus. Tocul random. Dacă nici pe ăsta nu câștig. Monați-vă la Mădălin și dați follow pe Instagram, adevărat, răzvan, mulțumim mult de reclamă.
Bravo. Trebuie să fie păstrate pentru robot. Ia, aici am... Niște jucători mult mai buni. Și singur mi-e greu să fac față. Ce disperat e Gina ăla. Vere, dar n-au făcut nimic ăștia. Asta putem să câștigăm, cred. Depinde de ultimul push. Mamă, sunteți rupți în gură să mă bată tata. Sunteți ultimii rupți în gură să mă bată tata. Lăsați-vă, frățiorii mei, lăsați-vă, bă, copile. Du-te, tata, și lasă-te, ești nebun, joci cu 10 mii și mai joci cu el primul ca ultimul prost. Uite, în sărăcie să te bat. Jale, bă, cu random, eu, n-ai ce să faci. Jale, jale, când zici jale e chiar cel mai lucru, aiurea, cel mai nasul lucru ce se poate întâmpla. Deal damage, Sandy Sitch. O să joc cu Sandy Sitch. Joacă 10.000 trofei și mai joacă și el primul, ce nebun. Mai rău de atât ce se poate întâmpla. Mi-a picat crau cu codul trofei și termă hai. No, bug fall, guys. Pentru că mai am misiunea asta de făcut aici și o să-mi ia ceva timp. Oh, are cărbalo. Ah, de mai dădeam un hit acolo. Era acasă. Era acasă, bro. O să dau snipe? Greu, cred că o să dai snipe. Cam trofee micuțe pe contul ăsta. Na, nu pot. Nu pot singur! Mare ăla și carbalu, să te piși în ele, spai, de scapi o viața asta de spai. Acum dacă aveți și voi răbdare, putem să-i batem. Mm-hmm.
Fii atent că ne bate ea, mă. Mamă, unul la... What? Ce, mă? Bă, egalitate în... Bă, să mor de nou ăsta. Ăsta e moment de TikTok, bă, ești nebun la cap. Ăsta e moment de TikTok toată ziua, bună ziua, frate. Deci minutul 3:25, să ții minte. Bă, drau. Drau în siege, egalitate în siege, în același timp să bați tureta ambele părți, ambele echipe. Ambele echipe în același moment. Dați-mi tag pe TikTok dacă postați. Doamne, incredibil așa ceva, deci egalitate în siege, dar să bați turetele în același timp. Deci în același timp să fie bătute. Asta mi s-a întâmplat și mie la Haze. La Haze se mai întâmplă, nu zic nu. Dar la siege, tureta. Egalitate la siege și tureta să o bați în același timp, mi se pare insane. Insane și nemai întâlnit. Hai să rămâi aici, merge atât. Hai că rapidă. Destul de nașpa la Siege. Dar eu am crezut că acolo am câștigat. Sau bine, și am pierdut. Cât de ușor poate să fie Sandy de jucat. E roman, dar s-ar putea, sau... S-ar fie. Am 5 meciuri de câștigat, ai, dă viața mea. Dar note, nu mai dau note, nu mai dau note, mai termin astea și gata. Mâine... mâine să facem pauză. Mâine să facem pauză, vreau să mă pregătesc niște episoade bombă de weekend. Deci mâine pauză, nu facem niciune. Sâmbătă, poate, bine, mai mult ca sigur să facem live, dar posibil ca sâmbătă să facem un push cu un alt brawler spre un 4 trofei. Deci sâmbătă la ora 5, mai mult ca sigur. Am jucat-o bine ăștia înainte. Ah, era și român, ok, am înțeles. Au renunțat, cred. Oh, l-am murit acolo. N-ar fi trebuit să mor. Ce telefon ai de a merge atât de bine, Brawl Stars? N-am telefon, am iPad. Hai să mai dăm un meci dacă mai joacă aici Valentin. Că a mers bine. Să postez TikTok faza aia? Da, o să postez, dar nu o să se ră. O să iau, să nu uit. Bine acolo. Central.
Dar cum a venit de la ei? Trip, bă, bă, ce sclav, mă, cum a venit el acolo. Corzuni, dreptate, vezi întunecat? Ce corzuni dreapta, brodere? Ce tare. Bă, ești nebun, am murit robotul ăla instant. Ah, ok, mă, am înțeles, așa ne jucăm. Cu turete, cu nebunii. Hai, vino și ia-mă după perete. Uite, venea pe aici. Nice. Tot cu românii faci treaba. Tot cu românii, bro. 18k. Bă, pentru 18k... Pf. Lasă-mă, că am avut alții și de 24k. Ok, deschidem un pinpack. Ia să vedem. El primo... Mamă, zici că are botox, Mr. P. Zici că are botox, zici că are buzele făcute. Deci el primo care plânge. Interesant. Max ăsta zici că e basic. Și Mr. P cu botox. Care dă like. Înțeles. Damage cu Shelly, Siege, gen grab avem. Avem. Să mă bat pe Siege cu Sprout. N-am de ales. Mr. P cu botox. Vreau să donez la 6k lei. Ce zici? Și 6k lei, Ionuț? Tu îți dai seama să desemnă 6k lei, nu știi numărul. Nu mai vorbi așa, doar să te afli în treabă. Că de află maică ta te bate cu polonic. Ce pot să fac? Îi pușesc cu Sprout, ești nebun? A, că ăla cu Frank nu merge. Uite la Frank ce faci. Tu. Hai mă, bate și tu pe ăla, mă, mâncar, mâncați aici gura ta, că ai rupt auto-aimul ăla. Îmi bate cu calorii verde după ceafă. Bine, multă inteligență are și ăla să folosească. Să folosească Sprout. O inteligență morbidă.
Uite la Frank, Doamne, ferească mă Dumnezeu. Numărul 1 jucători. 20k, exact ce vă spuneam mai devreme. Testul jucătorii 20k, să vai mama lor. Oh, bratule, ce zici, bro? Cum să nu te iubesc, bro, pe viață? Abia aștept următoarea animație. Sper să fie cu Lu. Hai mă, mă ajută și pe noi cineva cu tankul ăsta. Hai că mă ajut. Asta o să fie Elos. Ne bătem noi cu ăștia. Aștia azi rup singura ai mei. Deci un meci îl văd de la bun început. Îl văd după compul pe care l-au. Am mutat ureta, mă. Deci de la bun început, vezi compul și vezi. Au turete, au tot ce trebuie, ești nebun. Eu mă bag cu Roza. Greu, mă, e super greu jocul, mă. La momentul de față a ajuns atât de greu încât jucătorii random sunt cei mai retardați oameni posibili. E super slab random la momentul de față. Na, mă dau bătut, n-am ce să fac. N-am ce să fac, veri, n-am ce să fac. Sunt rupt singură random să mă piși pe rasa lor. Mă miră faptul că încă mai rezistăm, dar nu știu cât de mult. Nu bate nimeni tureta, frate, nu-i nimeni ca să bată tureta. Dacă eu nu pun damage, uite la dă în aer. Aici, uite, dar în continuu au, că nu se descurcă, nici măcar 1v1 nu țin. Bă, nici măcar 1v1 de la Shelly, frate, bă, și un boss joacă mai bine ca Shelly, mă, vorbesc serios. Doamne, ferească, mă, sfântul. Deci și un boss știe, mă, mai bine să joace. Ce-ți-vă să vă spânzurați, ești nebun. Să vă spânzurați, bă, că trăiți degeaba pe jocul ăsta. Nu știu la ce mai joc. Decât să fiu așa mai bine lips. Bă, nici eu nu sunt gen genius. Dar măcar minimum elementar, frate, după atâta timp de un joc. Vrem rușii înapoi? Măcar minimum elementar să te bați cu unul, frate. Da, ce să bați? Prea-l bătea tureta în sine. Pentru ce dac gadgetul ăsta? Mersi de perete. L-ai spart. Da, mă, e altceva, Costea, e altceva. Nita aia a fost cât de cât decentă. Eu am pus în nefavoarea mea. Așa, bun. Ce-am terminat Sigiu, mai am cu Sprout, două Shadow, un Gem Grab. Să atenți acum, gen n-am ce face, trebuie să joc Shelly. Să jucam Gem Grab.
Le-am terminat. Mă dă mai care mulți random. Întreaga misiune, am terminat oricum. Am dat brawl pass-o. Dacă am făcut 12k și am trecut de 12k, clar am dat brawl pass-o, e logic. Nu crezi? Mesimul! Stai puțin. Mike 47 mesimul pentru membru, bine ai venit Mike. Mike. Opa. Dar pune și tu tureta aia, băi! Băi, cap de nucă! Doamne, dar când mai stă cu aturet? Ia necebelule, da. N-a apucat să mă mână până. Cap de lună. Fugi, fugi, fugi. A, e bine. Ba, aș gata bine, Frank, n-am ce zice. Gata, au renunțat? Săracii. Așa, e bine, e ok. Mai am 4 meciuri și am scăpat. Sâmbătă mai dai Brawl Pass? Da! Și sâmbătă și cred că și duminică tot, la, tot pe YouTube o să facem. O să fie greu aici, băieți. Da. O să fie greu. Bo, Surge și cu Ems. Și așa aproape de cu Shelly. Na, dacă reușesc așa să facă ceva. Vezi mă, că mai e o mină acolo, bă, dar prost am. Prea OP mă, Sarge, prea OP, Sarge. Ia, chemă, s-au descurcat ăștia. Nu-mi vine să cred așa ceva, nu-mi vine să cred așa ceva, acum va pune tureta, tureta, bro. Curip. Sau nu chiar. Hai să mai schimb team-ul. I-au dat clip pe live ca să ia Brawl Pass-ul. Da, mâine n-o să fac live. Mâine pauză. Am nevoie, bă, n-am mai făcut o pauză de foarte mult timp. Și unde altfel, dar n-o să mai am energia pozitivă. O să înjur și o să mă enervez în continuu. Deci sâmbătă venim cu forțe proaspete, facem un brawler. Vedem, un rank up. Bă, ăștia-i dominez, bă, bă, dați seama că îi leșim. De ce te-ai băgat mine, lol? N-a rezolvat nimic acolo. Hai mă că am avut noroc de colegi.
Așa, mai am 5 game-uri. Gem Grab, Sprout, duo Shadown. Păi voi da cu Sprout în Gem Grab, sper să nu regret. După aceea le fac ușor. 6 de persoane. E bine, bă, oricum e pe final, gen, o să închid live-ul. Am intrat misiunea și am terminat. Ne vedem sâmbătă. Sâmbătă tot la ora 5 o să facem, pentru că e weekend. Și e bine așa mai devreme. Bine acolo, bravo! Cu patea și pe cioc. Păcat că n-a dat superul. Joacă și coleta aia dacă e ceva. Doar asta a făcut. Bea. Nice, nice, nice. Așa, mă, hai să luăm un gem grab, ceva ce e mai blană. Și e mult mai ok. Deci pe mapa asta aș miza. Găsește-i jocul ăla cu tractoare? Stai așa că spun imediat. Virtual Truck Manager. E de fapt cu camioane, nu cu tractoare. Așa, eu am câștigat 1v1 acolo. Nu e rău. Brotherilor, de m-ați ajutat și voi acolo cu omul ăla. E cas. Trebuie la presiune. Și ce mai am? Mai am de făcut heal. Ah, heal în duo shadown. Pe aici n-am ce să deschid până nu vine. Deci am tier 12 până tier 30. Na, durează mult. Mult tare. Heal, heal, heal decât Poco. Voi juca Poco, ce să fac? Că altceva cu heal să pot face rapid misiunea. Nu prea am. Da, așa. Dacă nu faci la cine mă uit, nu știu. A zis BSU că ne mai dă pinul, dar ne dă 5 legendare complet gratis dacă ne, dacă punem pe șomodălin. Da, cu siguranță. Ne sparge cu pinuri. Crezi când o să ne dea pinuri? Nici nu știi pe care să-l folosim primul. Vedeți voi? Hai mă, dă-i! Ia uite ăla mă, bate chestul ca să-i dea aia stuia mă. Bă, da prost ești, bă, bă, da prost ești, mă. Uite, bă, sclavule. Ne
Măcar să fac mișină. Vezi că te atrage, mă, fraiere. Vreau să-i dau momeală. Bă, dar lol, eu am luat, gen, am luat două shadow-uri. Vezi că te atrage. Ce asta cât de all-in se duce? Ok, nice. Ai, dă viața mea. Dă-i, mă, frățiorul meu. Prost rău, Dana, maică, ăsta e super mega prost, mă. E super mega. Da, mă, am la două misiuni. Gata, am trebuit, apoi mai am... un meci și gata. Dacă fac tier 70 mai trebuie 5 gemuri pentru Brawl Pass. Da, și 5 gemuri n-ai din ce să le faci. Trebuie să bagi neapărat bani. Asta e cel mai urea moment. Că n-ai din ce să n-ai din ce să iei 5 gemuri. Decât dacă începi sezonul următor și următorul Brawl Pass. Da, știu, e frustrant. Si Dana mai. Ce asta, de ce ar veni așa agresiv? Totuși sunt Poco, dar mai fac și eu ceva. Leon Baba. Ce bine să e power up. A, ăsta e cu altcineva. Ok. A scot-o bine, dar mai n-am ce zice. Față de la de mai devreme. E, și ăsta e cam troll. Gata, m-am terminat. Asta zic. Și ce mai luat de aici? A, 100 de tokenuri, da, alea zinice. Casă, mă, e casă. N-a fraierit cu pinul? Bă, nu cred, mă, nu cred că a zis că în decurs de câteva zile... În decurs de câteva zile o să vină. N-ar face chestia asta, că probabil e un pin. Nu se încurcă ei pentru un pin. Au dat ei atâtea megaboxuri. De-a lungul timpului, câte megaboxuri? Au dat sute de megaboxuri. Dar avem un pin. Cam asta a fost live-ul, băieți. Deci mâine pauză. Sâmbătă revenim în forță cu ceva bombă. Mamă, vine o promovare de 10 la Dani Narcis. Bro, ai bine. Din noroc că ai venit acum, că voiam să kill live-ul. Adică chiar îl închideam. Dani Narcis are un singur abonat. Vă las aici linkul de la Dani Narcis dacă doriți să ajutați și pe să fac acolo cât mai mulți abonați. Vă rog din suflet. Să facă peste 100 de abonați dacă se poate. Am făcut TikTok, mă, două să mă uit, o să mă uit după aceea pe TikTok. Deci mâine pauză, ne vedem sâmbătă și duminică, nu știu dacă tot pe YouTube sau pe Trovo. Nu știu, vedem, vedem. O să pregătesc mâine să filmez două episoade pentru weekend. Chiar sâmbătă cu un invitat. Rule Stars cu invitat. Am lăsat acolo linkul la canalul lui, la Dani Narcis, dacă doriți să vă abonați. Mersi încă o dată pentru susținere și ca să vă ajute pe live-ul acesta. Trebuie să dau Brawl Pass-ul și să văd dacă mi-a dat tag Ionuț. Ionuț câștigătorul mapei. Dau Brawl Pass-ul și oferta. Seara faină vă doresc, băieți, în continuare și ne vedem sâmbătă. Sâmbătă cu un nou Brawler. Nu știu dacă o să fie Amber sau altul. Pe mare parte cred că ar fi ok Amber. Să vedem și cum o să fie mapa.
Bun. Nu uitați codul Mădălin pe shop dacă vreți să fiți ca Gin. Șmecherin. Gin șmecherin. Pa, pa. Thank you.